pentru tot ce înseamnă România. Poate pierde și niște teritorii, cine știe, însă transformarea asta va fi o revoluție. Asta e libertatea, de a alege cum să manifestăm ceva ce doar este. Atunci când tu nu treci vămile astea 3, de exemplu, lumea viitorului de care spuneam este a oamenilor spirituali. E o lume spirituală în viitor. Să nu calce pe cadavre pentru a-și atinge scopul. Dar și acolo avem cu totul o altă lume intangibilă pe care nu o atinge decât prin evoluția succesivă și intrăm în teorema infinității lui Kant. Podcast pentru suflete eco fără timp. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la Podcast pentru suflete. Astăzi pășim într-o lume unde matematica nu mai este, să spunem, doar cifre reci, ci devine limbajul prin care universul îți dezvăluie marile secrete. Alături de Andrei Mirea, explorăm numerologia ca instrument de înțelegere a vieții, al relațiilor, dar și al destinului. Ce se întâmplă atunci când codul tău personal se întâlnește cu codul altei persoane și împreună formați o entitate nouă, adică cuplul? Cum pot datele și vibrațiile numerice să ne explice de ce venim pe lume într-o anumită zi, de ce alegem partenerii și de ce pornim proiecte exact atunci când o facem? Pregătește-te pentru o conversație cu adevărat tulburătoare despre matematică, suflet, dar și despre misterele universului. Bună seara, Andrei! Bună seara și mulțumesc pentru invitație. Îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat să vii la Podcast pentru suflete și sunt convins că va fi un podcast extraordinar pentru toată lumea care va vedea acest podcast, dar și pentru mine și sunt convins că și pentru tine. Mulțumesc asemenea. Uite, e necesar să fac anumite mulțumiri la începutul acestui podcast și vreau să mulțumesc din inimă celor peste 100 de membri susținători care au ales să cotizeze la canalul Podcast pentru suflete. Dar nu în ultimul rând, un gând de recunoștință specială pentru membrii sponsori, adică Ciprian Zaharia și Mădălina Glodeanu, care au ales să sprijine direct munca pe care o facem aici. Și să știți că vă mulțumesc din suflet și contează enorm pentru mine susținerea voastră. Iar pentru cei care simt să devină membri, să știți că o puteți face apăsând pe butonul Join sau, dacă aveți YouTube în română, pe butonul Alătură-te de sub acest video. În același timp vreau să vă spun ceva foarte important pentru noi. Nu mi-am permis să vă spun până acum această informație, însă este esențială, și anume că peste 80% dintre cei care ne urmăresc, să știți că nu sunteți abonați, iar asta chiar ne limitează mult creșterea și impactul. De aceea vă rog din suflet, apăsați pe butonul de abonare și haideți să ducem împreună mesajul mai departe. Vă mulțumesc din inimă pentru susținere. Și vreau să-ți mulțumesc și ție, Andrei, pentru că și tu ești membru susținător. Mulțumesc. Bun. Hai să le spunem oamenilor cu ce te ocupi tu. Sigur, mă ocup cu numerologie pitagoriană, numerologie karmică, sigur că studiez și multe alte științe concomitent, pentru că totul este foarte complex și interconectat, chiar din vechile timpuri, chiar putem vorbi de anumite civilizații, dar din vechile timpuri, mergând până la Pitagora, Filolaos, Aristotel și mulți alți filozofi de acest tip, știau foarte clar că nu ai cum să înțelegi o știință anume fără să integrezi și alte științe. De aceea spun că totul este interdependent și interconectat. De exemplu, Pitagora. Pitagora nu era doar un matematician. Cum bine știm, din clasele primare, mergând la școală, am învățat matematica cantitativă și o să și explic diferența dintre ce înseamnă cantitativ și calitativ. Însă, de acolo am înțeles doar teorema lui Pitagora, știm ceva despre Pitagora și cam atât. Dar el nu era doar matematician și nu era doar numerolog. Se ocupa cu mult mai multe științe. Era chiar și naturolog, de exemplu. De aici
să mă reîntorc un pic la întrebarea ta, evident că nu am cum să înțeleg această creație, pentru că vorbim de microcosmos, dacă vrem omul, ca subsistem dintr-un suprasistem și vorbim la nivel cosmogoric. De aceea trebuie să tind către mult mai multe alte științe ca eu să pot ajunge să interpretez corect povestea fiecărei cifre. Frumos. Cu alte cuvinte, te ocupi de numerologie, iar pentru tine, tot ce te înconjoară are sens și înțelegi cum funcționează datorită, nu știu, matematicii pe care o aplici în a înțelege. Corect? Da, foarte exact. Spune-mi, te rog, dacă asta o consideră o vocație, o pasiune, dacă tu reușești să te întreții din asta. Sigur, pentru mine este o vocație și totodată menirea mea în acest program din această viață. În planurile, în raportul reîncarnărilor pe care le-am avut și lucrurile astea le putem explica și deduce matematic, eu am mai avut de-a face cu acest tip de științe, chiar în unele experiențe am avut de-a face cu neuroștiințe. Mergând în complexitatea ezoterică a programelor mele, mi se arată matematic clar că eu sunt aici pentru a înțelege matematica calitativă, dar și cea cantitativă și prin mine a face ceva cu ceea ce sunt pentru societatea din care fac parte, să aduc un potențial calitativ acolo. Deci da, pot spune că este vocația mea. Și menirea ta. Și menirea mea. Dar a existat vreodată o situație în care calculul tău să dea greș? Sigur că da, mai ales la început de drum. Când am început să înțeleg mult mai amplu această taină, această știință, pentru că ea este o știință exactă, eu chiar îi spun arta supremă și o să pot explica și de ce, dar da, să răspund clar, am avut și anumite erori de calcul pe care le-am văzut și mi-am dat seama că mai am de învățat. Deci sigur că da, mai ales la început, sigur că da. Dar spune-mi, te rog frumos, calculele tale au devenit mai precise în momentul în care ai început să interconectezi și cu alte informații? Da, mai ales cu psihologia, dar psihologia naturii. Pentru că aici noi totodată vorbim despre științe care studiază omul sau natura umană. Cum de exemplu, uite, omul este împărțit în 3 straturi, dacă vrei. Unul animalic, instinctiv, sufletesc și uite, psihologia se ocupă cu manifestarea sufletului. Ok. Și mental. Bine, aici ar trebui să ocupe alte instituții de această dezvoltare, raportul spiritual, cum ar fi religiile, că o fac, că nu o fac, nu contează, dar acolo ar trebui să tindă. Deci da, și cu cât am practicat această știință pe mine și oamenii din jurul meu, mai ales că în acest moment pot spune că am făcut 10 de cursuri și am făcut sute, dacă nu peste 1000 și ceva de ședințe, am început să găsesc tipare numerologice. Ok. Vreau să intrăm. Îmi dau seama că vei vorbi mult, calitativ și de interes. Motiv pentru care vreau să beneficiez de prezența ta aici și să îți spun cât mai multe întrebări din cele pe care le-am selectat. Dar uite, prima întrebare pe care vreau să ți-o pun, nu o am aici. Spune-mi, te rog frumos, dacă tu ai reușit să-ți dai seama de ce cod matematic are Dumnezeu. Dumnezeu nu are un cod matematic esențial, pentru că El este de fapt zero. El este totul și nimicul în același timp. Mamă, știi că mi-ai răspuns la ultima întrebare? Pot și explica un pic mai mult dacă îmi permiți. Te rog. Când spun zero, totul și nimicul în același timp, adică totul printr-un zero vine și printr-un zero pleacă. Printr-un portal, de exemplu, zero. Îți dau un exemplu. Portal zero ca formă? Ca formă zero, orice portal are zero. De aceea, acolo e totul, dar și nimic în același timp. De exemplu, dacă, și o să trebuiască să explic un pic ce înseamnă sistemul și teoria sistemelor. Nu ai cum ca numerolog să ajungi la un nivel mai înalt fără să înțelegi, măcar la nivel principial, teoria sistemelor. Care spune, și o să explic foarte clar, dar, întorcându-mă la Dumnezeu,
Și când spun Dumnezeu, sigur că da, mă raportez la Creatorul, pentru că una-s Dumnezeii în ierarhia divină, alta sunt zeii, semizeii și cu totul Creatorul e doar unul. Și o să-ți dau, Care noi îl numim Dumnezeu. da, Ok. dar o să-ți dau un exemplu. Eu acum mă pun în fața unui calculator și creez un program oarecare în orice vreau eu. Borland, C++, Flash, nu contează. Da. Eu îi voi da Enter. Uite, asta e Big Bang-ul de fapt ca idee. I-am dat Enter După ce ai creat. după ce l-am creat. După ce ai făcut tu codul. Exact. Și l-a început să ruleze. Eu nu-s creatorul lui, ba da, dar sunt în afara creației mele. Wow, ce gândire. Dar eu stând și văzând cum îmi rulează programul, îl pot opri, Îl poți optimiza, poate? îl pot optimiza și asta se întâmplă de fiecare dată. De aceea vorbim și de un principiu a celor 7 legi universale. Și uite, în raportul unora dintre ele, legea ritmicității, polarității, ni se spune foarte clar și chiar arată că asta este frumusețea creației sau una din ele. În creație nimic nu se pierde. Totul doar se transformă în altceva. Ce frumos. Un soare, când este captat de o gaură neagră, zero, vezi totuși nimicul de care spuneam. Mulți spun, bun, a dispărut soarele și atât? Nu. În același timp, într-o altă parte, în univers, o versiune, în univers, într-o galaxie oarecare, de exemplu, apare o supernova unde va apare un alt soare, dar cu alte funcții, principii, cauzalități și legități care stau la baza lui. Adică acel soare, intrând prin acel zero, gaură neagră, la nivel atomic, el este dezmembrat, desfigurat, dacă vrei, și apoi recreat a ieși printr-o supernovă. Deci, prin acest exemplu, chiar am putut spune că nimic nu se pierde în creație. Chiar și sufletul uman, de exemplu. Și avem un raport, teoria sistemelor, care spune în felul următor. Și ar trebui să punctez ceva. Teoria sistemelor spune că echilibrul diferă în funcție de sistemul de aplicare. Într-un anumit sistem, echilibrul este, da, 50-50. În alte sisteme nu are nicio treabă cu 50-50. În alte sisteme, uite, social, echilibrul e 20-80, de aceea sunt doar 20 de oameni cu suflet în acest moment pe planetă. În alte sisteme, echilibrul e 30-70, 40-60. Și la un alt nivel, mult mai profund, vorbim de un echilibru de 10-90. Adică noi, de exemplu, tu nu ai cum să te înalți atunci când sufletul părăsește corpul, da? Pentru că și în această moarte, care de fapt nu există, hai să-i spunem așa în planul material, adică verticala și orizontala, pe orizontală ceva rămâne corpul, dar pe verticală ceva se ridică, esența, sufletul. Dar tu trebuie să îndeplinești niște condiții. Care e condiția? Să ai 90% din bucățile de suflet intacte. Altfel, tu nu te poți înălța și rămâi prins între lumi. Lumea iavi și lumea navi. Da, primele două lumi. De ce? Ca să poți cumva, la un moment dat, cândva, să tinzi că te pravi. Și aici ne putem raporta la acei zei. Dar tu ai spus că în acest moment sunt 20% de oameni cu suflet. Era pur și simplu un exemplu sau asta e rezultatul studiilor pe care tu îl ai în momentul de față? Este și un exemplu și un rezultat al studiilor pe care eu le am de față. Și de ce 20% sunt cu suflet? Sau mai degrabă, curiozitatea mă împinge să te întreb cum arată un om din cei 80% fără suflet? Deci aici intrăm în niște fenomene mult mai complexe, pe care sigur că da, le putem explica. Dar hai de fapt să spunem ce înseamnă un om cu suflet. Te rog. Om cu suflet înseamnă că el ce înseamnă? El are emoții. El emoționalizează. Și are sfera afectiv-emoțională. Un om fără suflet, ca și carcasă goală îi se mai spune, sau în alte particularități, o reptilă, adică o carcasă goală, ăștia nu au suflet și sunt reci. Chiar și în ochii lor vezi că n-au lumină. Insensibili? Și insensibilitatea face parte din sfera afectiv-emoțională. Nu le pasă într-un niciun sens. E ca și cum noi suntem la țară acum și vrem să arăm pământul. Nu știu. Ok. Nu te interesează de furnicile de acolo, nu?
Nu. Nici pe ei nu interesează de oamenii din societatea din care fac parte. Ei vor folosi de fiecare dată pentru a se atinge anumite scopuri. Dar știi cum se spune? Noi suntem 8 miliarde de oameni. Oare chiar suntem 8? Adică cine a ținut cont? Uite, s-a mai născut azi un copil, de exemplu. Păi, mă gândesc că la evidența populației, în fiecare stat, în fiecare țară, sunt niște date adunate toate, au dat 8 miliarde. Dacă integrăm aici și clonele și hibrizii, da, Stai un pic, ce înseamnă dacă aici integrăm clonele și hibrizii? Clonele și hibrizii nu sunt alte entități care au buletin? ba da, Păi clar le numim și pe alea. da, Dar nu mai sunt 8 miliarde de oameni, sunt 8 miliarde de oameni plus clone și hibrizi. deci nu vorbim de 1 miliarde de suflete. Oh. Deci, practic, nu are specificitate. Sunt 8 miliarde de trupuri. Da, de persoane, Mhm. bazat pe legile internaționale, 3 cu 305, legea amiralului, legea maritimii și cele 3 bole papale plecate din anul 1303, unde omul, persoana vie, și-a creat, s-a fost înregistrat în regatul regelui, CNP, cod numeric personal. Și din acel moment, el a renunțat la a fi o ființă vie și a devenit o persoană. Foarte interesant. Hai să reușim totuși să punem întrebări, că te țin aici 2 zile, să punem și întrebările pe care eu consider că oamenii care se uită le-ar pune, și anume, dacă fiecare dintre noi venim pe lume cu un cod numerologic personal, ce se întâmplă atunci când întâlnim o altă persoană cu propriul ei cod? O întrebare foarte frumoasă. În primul rând, trebuie să înțelegem cu ce se ocupă numerologia. Numerologia se ocupă cu descifrarea omului ca și număr sau cu sistemul numeric al omului. Adică omul de fapt este o formulă matematică. Fiecare om are ecuația lui personală. Și e dată de? Este dată de programul total, adică suma tuturor experiențelor lor condensate. Experiența condensată, din punct de vedere științific, înseamnă suma tuturor încarnărilor. Adică noi suntem aici pentru că i-am meritat și de-aia am ajuns în funcție de ce cauze am creat în viețile anterioare, de exemplu în cea trecută, viața trecută, da? Și putem vedea chiar și asta, cine ai fost și așa mai departe, dar aici trebuie să integrăm cunoașterea arborului genealogic, măcar până la a 5-a linie, că de-aia avem 5 degete, la mâini, la picioare. De aceea am venit sub acel cod. E ca, din punct de vedere metaforic, dacă vrei, este ca o cernere. Și uite, ai o cernere, ai un an anume, 2000, zic și eu așa. Anul de naștere? Da, de exemplu. Ok. E o cernere. Dacă structura ta energoinformațională, da, sau aura energetică care rămâne, da, are volumul de intrare pe poarta aia 2000, vei intra prin ea. Dacă nu se îndeplinesc, adică condițiile necesare și suficiente, vei aștepta până când se vor îndeplini. După ce ai trecut prin poarta anului, ajungi la o lună anume, de la 1 la 12. Structura ta energoinformațională și în raportul tuturor trăirilor pe care le-ai avut, la fel, va intra pe o sită de la 1 la 12, metaforic vorbind. De aceea te naști în acea lună. Și la zi, evident că vom ajunge sub aceeași mecanică. Dar, având un raport concret, omul a generat ceva, a cauzat. Cauză și efect, da? În viața trecută, de exemplu. Nu știu, în viața trecută, de exemplu, un om a omorât, a supus și a distrus viețile multor oameni, chiar i-a omorât la nivel propriu, probabil, o mare probabilitate este să se nască în ziua 13. Adică ce vreau să spun eu? Alții și-au trădat frații și surorile foarte mult, care au adus un impact distrugător asupra acestora. Păi, cea mai mare mecanică a venirii va fi să se nască într-o zi ori 1, ori 23. Asta voiam să te întreb. E un pattern, adică un șablon, să vorbesc pe românește că sunt corectat, este un șablon
în funcție de data în care ca zi mă refer, ziua în care tu te-ai născut, studiile arată că în viețile anterioare ai fi putut să faci tâng, corect? Exact. Asta îmi spui. Cumva are o formă descendentă și nu stau să fac prin alte metode, nu știu, regresii și etc. Ce s-a întâmplat ascendent ca eu după să ajung să aflu, ăsta e motivul pentru care sunt născut pe data de 13. Corect, dar poți să faci și asta. Adică poți verifica pe baza altor științe. Eu chiar mereu explic cursanților mei să nu intrați vreodată în eroare. În această creație tridimensională, lungime, lățime și înălțime, adică lumea unui cub, noi trăim toți într-un cub. Într-un cub trăim? Da, într-un cub. Pentru că lungimea ori lățimea ori înălțimea egal volum. Volum înseamnă cub. Un cub cu 6 fețe. Eu le spun mereu, pentru a nu intra în eroare, orice informație trebuie să o verifici din minim 3 surse diferite sau să-i găsești minim 3 similitudini cu însăși viața. Dacă ai găsit minim 3, trinitatea și nu dualitatea, lucruri drăcovești în lumea asta, înseamnă că e corect. Dacă nu, nu e corect. Dă-mi un exemplu de lucru în dualitate. Sigur că da. Bărbat-femeie. Ăsta e drăcovesc. Dar bărbat, femeie și copil, asta e trinitatea. Ăsta e dumnezeiesc. Dar poate fi în relația de cuplu, bărbat, femeie, fiecare cu nevoile lui și din când în când se mai întâlnesc și ei, pot fi în dualitate, iar în trinitate pot fi ei, entitatea cuplu, bărbatul, entitatea cuplu, femeia, atunci ar putea fi în trinitate? Doar dacă se reproduce prin forța lor comună un al treilea factor. Uite cum. Mâna asta și mâna asta. Că asta înseamnă iubirea lor. Ei trebuie să genereze împreună, suflet la suflet, să devină suflet pereche, având un același scop comun și să genereze iubire sub o formă sau alta. Ce este iubirea de fapt? Că dacă un om închide ochii și îi spui, hai, gândește-te la iubire, ce o să vină? Niște atașamente de fapt. Aia nu-i iubirea. Dar dacă spun un lucru clar din lumea materială, măr, o să-ți imaginezi mărul, culoarea, codița, absolut cât mai detaliat. Deci iubirea ce este de fapt? Este instrumentul de diminuare a distanței dintre doi factori. Uite, prin iubire, de-aia am și făcut semnul ăsta, că doar prin iubire îl poți să ajungi la semnul ăsta. Prin iubire am eliminat spațiul, distanța și ce ne spune una din cele 7 legi universale? Că nimic nu-i static, legea ritmiciției. Nimic nu-i static, totul este în continuă mișcare. Adică în numerologie, de fapt, 1 înseamnă activitate, viață, mișcare, 0 e moarte, stagnare. Deci prin iubire am eliminat distanța și prin interacțiunea de la sine putere apare al treilea factor, în cazul meu, căldura. De aceea, un bărbat, e ca și cum ai spune bărbat-femeie, adică yin și yang. Și ăsta e drăcovesc. Să fie trinitate, trebuie să te aportezi la trinitate. Yin, yang și șarpele care desparte alb de negru. Îi se spune Dao. În taoism înseamnă măsură. Adică tu nu ai cum să stai în una din cele două extreme, că asta e lucru drăcovesc. Trebuie să stai în ambele, dar cu măsură. Tu corpului, adică nu poți să-i dai doar lucruri sănătoase, trebuie să-i mai dai și o travă din când în când, ca să-l împuternicești. Dar însăși albul are un punct de negru. Dar și negru ăla mare are un punct de alb, nu? Deci îngerii ăștia, îngerii și ierarhia piramidei, da, divine, oricât de buni sunt ei, au și o picătură de răutate. E o picătură, da, dar este. Da, am înțeles. Dar și demonii. Uite, Andrei, eu vreau să te întreb pe tine. Dacă, uite, sunt oameni care se uită acum la noi și zic, băi, eu îmi iubesc soțul, dar am o problemă de sănătate, eu sau el, și nu putem să facem copii, dar noi ne dorim. Ce spune numerologia despre acest lucru? Poate că ei își doresc trinitatea, însă, din anumite motive, pe care poate le-am aflat prin numerologie, nu poate fi accesată. Sigur că da, avem și aceste cazuri. În primul rând trebuie să vedem acei subiecti. 1. Să-i putem analiza, să vedem de ce nu pot avea copii sau care dintre ei de fapt nu poate avea copil. Că de exemplu, dacă omul s-a născut în ziua 22, el poate să aibă copii, dar un pic mai greu.
din raportul vieților anterioare. Dacă, sau alte cazuri, o femeie, ea își dorește copii, dar nu poate. De ce? Că nimeni nu mai vine din arborele ei la ea în viața asta. De ce? Că, de exemplu, în viața anterioară a făcut prea multe pierderi și avorturi și a rupt ramurile arborului genealogic. Și tu când te referi că nimeni din arborele acesta nu se reîntoarce sau vine spre ea, la ce te referi mai exact? La alte spirite care au trăit și sunt în concordanța acelui arbore genealogic. Practic nu are puterea arborelui, nu? Nu o are pentru că nimeni nu aș mai avea. Păi, dacă, Da. diferența dintre noi și strămoșii noștri, că asta înseamnă ce am spus, este doar una. Ei n-au corp fizic, atât. Și crezi că vreunul ar veni prin cineva care, în viața trecută nici bine n-am venit, dar m-a și omorât și pe mine și toată ramura aia, că se ramifică. Sau, de exemplu, în unele cazuri, ei nu pot crea, adică iubirea prin reproducerea în sine, dar ei se recrează prin ei. Și asta înseamnă să-ți deblochezi și să-ți completezi chakrele. Numai așa să ajunge numerologic la numerele maestre. 11 iluminarea, de exemplu. De ce? Pentru că prin schimbul energetic, uite, de fapt așa, tot ceea ce un bărbat îi dă femeii prin raportul sexual energetic e nimic în comparație cu ceea ce primește. Adică ce? Iubirea în suflet. Noi de-aia și putem iubi datorită femeii. Dar și femeia, absolut tot ce îi dă bărbatului e nimic în comparație cu ceea ce primește ea. Ce? Sănătate și rezistența bărbatului. De aceea, cu cât o femeie nu face schimbul energetic calitativ, se îndreaptă către moarte. Demonstrabil. Mamă, vibrez aici total când spui lucrurile astea. Și cu cât un bărbat, dacă uite, un bărbat, bărbații, adică fiii cerurilor, verticală, adică lucrurile, cum adică verticală? Lucruri cosmice, veștice, independente, nemăsurabile, necuantificabile. Orizontala, dacă vrei, uite și aici vorbim de yin și yang și zero îi dau, dar și orizontala, lucruri veșnice, muritoare, schimbabile, cuantificabile, măsurabile. Da? E la fel. Deci bărbatul va primi de fiecare dată iubire în suflet din partea femeii, pomul vieții, iar femeia va primi de fiecare dată rezistența fizică a bărbatului. Deci dacă bărbații nu ar face schimbul energetic, ăștia ar ieși din corp și nu s-ar mai întoarce. Că n-au de ce? Că nu-i femeia să-l țină pe orizontală, pe pământ adică. Orizontala are cifrele ei matematice. 2, 4, 6, 8, adică cifrele pare, feminine. Verticala are cifrele impare, 1, 3, 5, 7 și 9 și doar atât există în lumea noastră. Adică alfabetul numerologic are cifrele doar de la 1 la 9. Aici, pe Marte sau Venus, sunt altfel, e altfel. Alte arcane, mai multe, majore și așa mai departe. Dar aici atât este. Mai departe, 10, 11 și așa mai departe, e repetiția celor din raportul 1-9. Am înțeles. Mulțumesc foarte mult pentru aceste informații. Cu tot dragul. Uite, noi am convenit în discuția telefonică pe care am avut-o înainte de a filma acest podcast că tu îmi vei răspunde la o curiozitate de ale mele, cum ar fi data la care eu am decis s-a întâmplat să deschid acest canal de YouTube, Podcast pentru Suflete, și chiar butonam telefonul și am intrat să văd, sigur e 28 noiembrie 2024, să nu mă fac de râs, și într-adevăr, 28 noiembrie 2024. Și vreau să te întreb pe tine, ce înseamnă acest lucru? Foarte bună întrebare, dar o să-ți răspund în etape, să fie mult mai clar. Odată noi aici avem partea văzută a acestei entități. De ce e partea văzută? Că o poți vedea, nu? Dacă ne raportăm la un om, o poți vedea în buletin, certificat de naștere și așa mai departe. Dar ea, ca orice lucru care este și există, pentru că nimic nu vine de la dracu, pentru că doar Dumnezeu vorbește cu noi, dacă vrei, magneto-electric. De la el totul pleacă și la el ar trebui să întoarcă. Doar noi putem comunica cu el electromagnetic, adică electro-trimitem ceva în univers și magnetic, sub o formă, cândva vom și primi. Într-un sens mai destructiv sau pozitiv, nu contează. Într-un sens sigur primim. Da. Și de ce spun pe etape? Ca să înțelegem exact entitatea asta. Ce înseamnă 28?
Apropo de 28. Cei mai mari milionari sau oameni ai puterii din lume, bogați, magnați, sunt născuți în 28. De ce? Ce înseamnă numerologic 28? Păi 2 înseamnă comunicarea și 8 cu toată lumea. Wow, s-a zbârlit toată pielea pe mine. Dar 28 are și arcanul 6. În tarot, numerologie, o altă știință exactă, asta înseamnă îndrăgostiții. Deci 28 înseamnă legătura cu oamenii, legătura tuturor, aducerea suflet la suflet pentru același scop comun. Dar 28 totodată, dacă adunăm energiile, cifrele care îl compun la un sens unitar, 2 plus 8 egal 10, 1 cu 10, 1. Însă și entitatea asta vrea să fie cea care inițiază aceste legături, nu altcineva. Mai complex ar trebui să fac altfel aici. Mi-ar trebui o foaie, un pix, măcar o tablă și să iau și data ta de naștere. Acolo să vezi lucruri interesante. De ce? Hai să-i spunem entitatea podcast, da? Are această structură psihoenergo-informațională și de ce tu așa? Pentru că tu aveai nevoie de ea. Vrei să zic data mea de naștere? Te ajută? Adică ai putea să-ți faci o idee acum despre ceva? Da, dar întâi să completezi ceva aici, după care o să facem și asta. Ce înseamnă acest totodată îndrăgostiții ca și arcan? Și puterea asta 28, pentru că e ceva foarte complex. Asta înseamnă că are atingeri înalte în raportul soarelui 2 cu 80, deci aș putea spune că 60% va afecta soarele și lumina continuă și restul până la 100% însăși Venus, planeta Venus, adică 28 minus 22 de arcane 6. De-aia am și spus arcanul 6 îndrăgostiții. Însăși podcastul ăsta, el vrea doar să adune oamenii suflet la suflet, dacă vrei așa. De-aia este și în 28, pentru că și intențiile tale probabil asta au și fost. Altfel n-avea cum să-ți dea 28-ul ăla. Dar 6 îndrăgostiții între cine? Între un bărbat și o femeie. Care ei, ce trebuie să facă în arcanul ăsta? Asta face arcanul ăsta. Te trezește la nivelul sufletului, dacă vrei așa. Pentru că bărbatul și femeia ce fac? Elimină distanța și asta înseamnă, uite, iubire. Deci, practic, doar raportându-mă la număr, e un număr, numărul 28, în mici cuvinte ce pot să mai spun? Din mai multe interpretări corecte, științifice, a acelor cifre. 2 poți să-i spui așa, emoția a cui 8, lumii sau dusă în lume. Pot interpreta și invers. 8, puterea, 2, emoțiilor, care te duce la 10-1. Adică putem vorbi de puterea interioară totodată a omului. 2, legătura cu unul eu și altul celălalt eu din mine. 2, căutând și aducând sau ajungând la puterea aceea din mine. Pentru că 8 îi putem spune ca funcție exponențială 2 la a treia. Am găsit al doilea 2, 2, care înseamnă cineva care lucrează în sens trinitar. Apropo de sens trinitar, aici trebuie să tindem noi măcar. Să ne ridicăm măcar la puterea a treia. Și să mă întorc un pic. A 11-a, nimic întâmplător. 1 plus 1 ca și vibrație exterioară. Cum adică vibrație exterioară? Rolul pe care însăși entitatea podcast o are în lumea asta. Este 2, dar din 11, la nivel de număr maestru, de a aduna oameni. 2 înseamnă legătură, uniune, asociere, emoție, suflet, căldură sufletească. Ăsta e primul lui nivel pe care trebuie să-l genereze. Apoi trebuie să se ducă la 11, numărul maestru, înseamnă iluminarea tuturor. Dar e a 11-a. 2024, odată aici vorbim de menirea lui supremă. Îi se spune vibrație cosmică. Odată vorbim de, uite, anul de fapt are 2 părți din punct de vedere numerologic. Partea dinamică, care se schimbă de la an la an, adică ultimii 2 digiți din an, 24, 25, 26, și partea stabilă sau cosmică, primii 2 digiți, care se schimbă odată la 100 de ani, de exemplu, dacă a funcție totală odată la 1000 de ani.
Pentru că acel 2000 va deveni 3000 odată la 1000 de ani, nu? De aceea, când vorbim de funcția cosmică sau vibrația cosmică, ori menirea supremă sau legătura cu cosmosul, Dumnezeu și ridicarea vibrațională în raport spiritual a entității, înseamnă 2, 24, 6. Ghiși ce? 2, 4 și 6. Am întâlnit primele 3 cifre feminine de pe orizontală. 1, 2, 6 ce înseamnă? Legăturile familiale. 24. Vezi 6 legături familiale, dar nu oricum prin 24. Care cum putem interpreta asta? 2. Legătura 4. Tuturor cadrelor, nu contează. Adică nu contează ce ești, contează să ne adunăm. Nu contează de unde vii, contează să ne unim. Cam asta trebuie să facă ca funcție înaltă însăși entitatea, dacă vrei, podcast. Dar nu doar atât. Pentru că 6 în numerologie înseamnă totodată și armonie și echilibru. Are funcția să aducă armonie și echilibru în orice situație a ceea ce face el ca entitate. Și nu doar atât. 6 din punct de vedere numerologic mai înseamnă, dacă vrei, da, energia sexuală. Și cum omul, 2, 4, 6, funcția 6, trebuie să crească și să-și deblocheze chakrele armonios, 6 fiind cea mai întâlnită formă geometrică din univers, demonstrabil, prin însăși aspectul ăsta sexual, dar calitativ, nu cantitativ. În mici cuvinte am spus. Putem merge mai mult de atât. Eu acum doar am vorbit, de fapt, doar despre partea văzută a acestei entități. Dacă mergem mai mult, trebuie să calculăm pe baza celor 4 operațiuni pitagoreice. De ce? Pentru că Pitagora ne-a învățat, dar ei și spune pitagoreice. Da? Sunt mai multe tipuri de numerologie. Dar noi vorbim de numerologia pitagoreică. Acolo sunt doar 4 și numai 4 operațiuni pentru a putea vedea partea nevăzută a omului. Ce frumos! Adică ce? Partea văzută înseamnă ceea ce entitatea, că-i om, că-i nu contează, stat, partid, entitate, le deține în raportul energetic acumulat din alte vieți, de exemplu, și în raportul cuibului de neam, adică venite din raportul strămoșesc. Astea le deține, le are. De-aia e partea văzută, le vezi, le are. Stă într-un picior, o are, nu? Dar partea nevăzută, aici ai frumusețea lui Dumnezeu totodată. Astea sunt darurile pe care fiecare individ unic le-a primit de la Dumnezeu, de la viață. El trebuie să ajungă să le însușească și să atingă potențialul din ele. Numai aici. Hai să vedem. Pentru să le explic și oamenilor, dacă îmi permiți. Noi acum trebuie să facem 4 operațiuni. Numai că, uite, o să spun doar atât. Acest prim număr operativ este calea destinului. Adică nu înseamnă că omul are doar o cale, el are N căi. Însăși Dumnezeu, în lumea tridimensională, este o minte infinită bazată pe miliardele de variante posibile. Cam cât? Cam 10 la puterea 17. De ce? Pentru că nouă ne trec în fața acestor camere pe secundă 10 la puterea 17 holograme. Și așa ni se generează realitatea. Pentru că doar 1% sunt creatori de gânduri și al realității și restul suntem doar receptoare. Deci când am spus calea destinului entității, mă refer ca și, sau din punct de vedere al programului entității, la calea cea mai benefică, eficientă, cu daruri, familie, zâmbet, tot ce ar fi mai calitativ în programul lui. El poate să ia și alte căi, dar asta ar fi cea mai recomandabilă în programul lui. Hai să vedem în cazul ăsta cum facem. Va trebui să adunăm cifră cu cifră toată data de naștere a entității respective. 2 cu 8, 10. Cu 1 plus 1, 12. Cu încă 8, 2024, corect, nu? 12 cu 8, 20. Aha, nimic întâmplător. Deci vorbim de calea destinului 20, adică un 2 absolutizat. De ce? Care e 0 în spate. Orice 0 în spatele unei cifre amplifică acea cifră de 10 ori. Dar un 0 în fața unei cifre chiar o nulizează, nu are nicio valoare. Nu degeaba sistemul ne pune să spunem 0, 2, în fine, 0, 4. Dar noi trebuie să ținem cont de asta. Deci noi nu vorbim de un simplu 2, de un 2
absolutizat. În matematică, în numerologie chiar, se numesc numerele absolute. Cele care au 0 în spate. 10, 20, 30 și așa mai departe. Aducând mai departe, 2 plus 0, calea destinului, ne va da menirea. Destinul înseamnă menire, tot aia. Menirea entității, care e 2. Ce înseamnă asta? Legătura oamenilor. Asta e menirea entității podcast născut în 28/11/2024. Îți mulțumesc foarte mult pentru analiza pe care ai făcut-o. Nu știu cât știi tu, eu sunt strateg în mijloace de comunicare și în fiecare zi în jobul meu stau și măsor de ce unele videouri merg, nu la podcast pentru suflete, însă la podcast pentru suflete nu am aplicat mai nimic din tot ceea ce știu să fac în aceste strategii și mereu mă întrebam, cum este posibil să meargă atât de bine acest podcast, să ajungă atât de rapid, să accelereze procesul de înțelegere în mintea, sufletul oamenilor, iar eu nu știu de ce. Iar explicația pe care tu mi-ai dat-o mi-a ajuns direct în suflet. Nu îți voi da acum și data personală pentru că tu văd că vorbești așa cât mai complex și aș vrea totuși să ducem cât mai multe întrebări și despre data mea de naștere și altele avem timp noi să vorbim. Sigur că da. Uite, de ce, de fapt, aș vrea să te întreb, atunci când doi oameni aleg să formeze un cuplu, se creează o a treia entitate numerologică, adică codul cuplului. Cum putem descifra acest cod și ce ne poate arăta despre viitorul acelei relații? Sigur că da. În primul rând trebuie să înțelegem de ce ei au format o oarecare relație. Îngodată lație. Relații. Înseamnă îngodată. Wow! Da. Recapitulare. Îngodată capitulăm. Semantica, 3 științe, semantica, semiotica și pragmatica cuvintelor a fost schimbată de-a lungul timpului, mai exact de când cărturarii negri au adus dualitatea în lume, ca omul să se piardă pe el și să nu poată folosi corect vibrațiile în viața lui pentru a se vindeca și multe alte lucruri. Pentru că creierul nostru, el înțelege sensul corect al cuvântului în univers, nu ce credem noi că ar însemna. Când omul spune în cerc, de fapt ce înseamnă? Într-un cerc, în interiorul cercului, în care tot mă rotez și n-ajung niciodată decât acolo de unde am plecat, că de-aia e cerc. Deci cu cât omul spune, de exemplu, în cerc, tu de fapt i-ai dat o comandă creierului că nu vrei să realizezi ceva anume. Te învârți într-un cerc. Și multe alte cuvinte, sigur că da, dar am dat un exemplu. Și eu ar trebui să ajung acasă să-i spun iubitei mele că am o lație cu ea? Nu. Hai să înțelegem și de fapt de ce am spus asta. Pentru că noi spunem, suntem cuplați. Deci o coplată de fapt acolo. Ceva plătești ca să primești și celălalt ceva plătește ca să primească. Noi de fapt nu putem fi compatibili. De ce? Păi uite, bărbații vin de pe Marte, femeile de pe Venus. Noi ne naștem într-un anumit program numerologic care ne arată unicitatea noastră. Păi noi dacă suntem unici, noi nu avem cum să fim compatibili. Doar obiectele pot fi compatibile. Uite, sticla de acolo, da? Gaura de la sticlă și dopola sunt compatibile, da. Corect. Priza și ștecherul sunt compatibile. Dar dacă aduc un ștecher american, nu mai e compatibil cu priza asta. Ori va trebui să aplicăm o forță asupra prizei sau a ștecherului să le aducem într-o compatibilitate. Deci în raportul oamenilor, de fapt, ce este compatibil? Dorințele lor, năravurile lor, fricile lor, nevoile lor. Astea sunt compatibile. Trebuia să explic neapărat acest lucru. Da, și e foarte bine că ai spus asta. Compatibilitate. Dar noi, în primul rând, pentru a putea să-ți răspund foarte corect și clar la întrebare, trebuie să înțelegem care e podul de legătură dintre noi. Putem lua exemple vii, fără nicio problemă. Dar nu avem pe nimeni să-mi dea exemplu. Dar uite, fac eu unul. Cineva e născut într-o vibrație anume, da? Vibrația 2. Celălalt este născut într-o vibrație, ce știu eu, 5. Cât e de la 2 la 5? 3. Ăsta e podul lor de legătură. Ei au putut să ajungă unul la altul de pe
Fiecare are malul lui interior, realitatea lui. A putut să ajungă de la el, creând un pod de legătură. Păi de la 2 la 5, podul ăla doar 3 poate să fie între acei doi oameni. De aceea au și ajuns să fie unul cu altul, să formeze un cuplu. Pentru că asta îi leagă pe ei. 3. Pot explica numerologic ce înseamnă. Adică 3. Ce? Cunoașterea, informația i-a legat pe oamenii ăștia, tachinările la nivel cerebral. 3. Adică îi leagă abilitățile lor, manifestarea copilului interior din ei. 3. Dar ceea ce îi leagă îi și dezleagă. Îți dau un exemplu. Dacă luăm, nu știu, o pungă și o legăm cu un șnur, nu tot șnurul ăla o dezleagă. Deci ceea ce te leagă, tot aia te și dezleagă. Atunci când nu mai există calitățile din punct de vedere numerologic, științific, corect, explicat ale lui 3, oamenii ăia se vor despărți. Treptat, evident. E o perioadă oarecare de timp, dar putem vedea și asta în ciclicitățile omului. Chiar poate când se va posta podcastul, foarte mulți oameni care au făcut ședințe cu mine o să-mi spună, bă, uite, în anul ăla, el chiar mi-a zis că ne despărțim și chiar ne-am despărțit, știi, sau ceva de genul. Pentru că putem vedea asta în ciclicitățile omului, ciclul de 7 ani, ciclul de 9 ani și sigur ciclul de 12 ani. Dar mă întorc un pic. Atunci când nu se mai aplică podul de legătură care poate să fie bilateral, și ăsta e cel mai puternic, pe ăsta foarte greu rupi, bilateral, să vină din ambele părți, sau unilateral, venit din partea unuia dintre ei, acolo e o problemă, că cel ce creează podul distruge când vrea el. Și ce înseamnă bilateral? Adică cu ce ar trebui să vină amândoi? Cu acele calități ale acelei cifre care înseamnă podul 3. Wow. Că dacă în acest pod, în exemplul meu 3, doar unul dintre ei a început să-l tachineze pe celălalt cerebral, cumva știi, 3, să aducă informații, wow, ce deștept e ăsta, cunoaștere, să-i arate niște abilități oarecare, 3, să-i arate cum lucrează el ca un 3 cercetător, să-i arate cercetarea lui sau lucruri de 3, el creează podul de legătură și tot el îl poate distruge când vrea. Dar când vin din partea amândurora, soarele și luna au făcut cu una. Uite, soarele ce înseamnă în numerologie? Bărbatul. 1 este soarele. Femeia este 2, luna. De aceea soarele trebuie să fie soare, ca să facem cu luna, că altfel cum o facem? Soarele trebuie să fie soare și atunci când luna nu poate să fie lună. De aceea luna are fazele ei, 28 de zile. Toate fazele ei. Adică bărbatul trebuie să fie bărbat și atunci când luna femeia nu poate să fie femeie. Și ea nu poate din foarte multe ori chiar pe zi. Că ea, de ce? Soarele bărbatul, el este energie masculină, centrifugă. Un bărbat când se naște de fapt, se naște cu 75% energie masculină, centrifugă, și 25% energie centripetă, feminină. Când o femeie se naște, invers proporțional, se naște cu 75% energie centripetă, feminină, și 25% energie masculină. Ca o mică paranteză, o conchid imediat. Spuneam anterior că în această creație, de fapt, nimic nu se pierde. Păi ce, ai văzut tu vreodată vreun bărbat care a început să se simtă el așa ca o femeie, de exemplu, a murit? Nu, doar s-a schimbat energia, raportul energetic. Adică a început să se feminizeze. Adică raportul 75-25 își schimbă paradigma. Dar și femeile care au început să fie mai se masculinizează, n-au murit, nu? Dar că și-au schimbat raportul acestor energii. Deci când spun bărbatul, el este energia masculină, centrifugă, adică el pleacă de la centru, dintr-un oarecare centru, să cucerească orice margine. Că asta e funcția bărbatului. Ne spune asta, de exemplu, și putem explica foarte clar, chiar toate legile universale. Dar dacă le-aș explica, asta termina podcastul, când mi-au vreo oră jumătate. Dar, uite, principiul genului. Ok. Care spune așa. Bărbatul are funcțiile lui. Femeia are funcțiile ei. Bărbatul pleacă din punctul A, se duce în punctul B, să câștige, să cucerească, centrifug, la vânat. Odată erau mamuți, acum ați bani, tot la vânat, s-a prestat principiul, și se întoarce de fiecare dată acasă în punctul A. Ce frumos. De ce? Că acolo este energia lui, femeia. Că dacă el e capul, femeia e gâtul. Dacă el e tractorul, femeia e cisterna. Depinde câtă energie are cisterna. Adică ce schimb energetic, calitativ ori nu, se întâmplă acolo. De aceea mereu bărbatul va pleca dintr-un punct să întoarce înapoi. Că acasă e femeia care îl așteaptă. Femeia
Asta e funcția bărbatului, da, centrifug. Femeia e centripetă, ea trebuie să stea și să primească în lumea asta. Asta nu înseamnă, da, femeia are doar un singur rol în lumea asta, cu adevărat. Ce? Să iubească. Și să aducă iubire, atât. Ea trebuie să-și iubească soțul, să-l umple de energie ca el să poată să cucerească lumea, că de-aia lumea e ei. Adică, cum s-ar spune că, păi oricum e lumea ei, pentru că e orizontală, lumea asta e a femeii, cifrele pare. Și Eminescu ne-a explicat în Luceafăru și în multe altele. Da, e lumea femeii. De aceea, ea ne ține pe noi bărbații cu picioarele pe pământ. Și aici vorbim de aceste funcții, pe care acestea sunt neschimbabile. De când există universul ăsta și se aplică în tot universul, în multiversi cu totul alte legități, nici nu există asta. E altceva. Da, aici, de la un început până la un sfârșit, pentru că ne-au spus filozofii, dom'le, orice început, el are un sfârșit, corect? Păi asta înseamnă, trebuia să filozofăm și noi mai apoi, știi? Înseamnă că orice sfârșit e generat și determinat de început. Și dacă știi începutul, afli și sfârșitul. Iar dacă începutul e data de naștere a omului, sfârșitul poți afla numerologic tot din data de naștere a omului. Că de-aia orice început are un sfârșit, nimic nu e veșnic în plan material. Și mă întorc un pic. Funcțiile acestea trebuie să fie neschimbabile. De aceea s-a ajuns la un haos planetar. Pentru că bărbatul nu-și mai face funcțiile de bărbat, iar femeia nu-și mai face funcția de iubire de femeie. Bărbatul, cum era? Aduce mamutul, femeia îl gătește, pune iubirea în mâncare și chiar îl vindică. Că totul pleacă de la femeie în viața bărbatului. Uite, eu înainte să plec de acasă, soția mea mi-a călcat ce am pe mine, da? Și eu mă simt foarte bine, pentru că ea a pus energia aia. Apropo, știai că situațiile sociale ale bărbatului sunt în funcție de cum calcă femeia acasă hainele? Și dacă femeia nu-i calcă hainele și calcă altcineva, nu știu, îngrijitoare sau ceva. Cum ai ajuns la concluzia că în funcție de cum îi calcă femeia acasă hainele? Frumoasă întrebare. Pentru că ea, acolo când face această acțiune psiho-fizică, ea tot pune toată energia mentală în acea acțiune. Și dacă ea nu pune iubirea, doar soția ta poate să pună iubirea aia. Când te duci la cineva pe care îl plătești, o doamnă pe care o plătești să-ți calce lucrurile, ea are lucrurile ei în cap, o face în raport robotizat, fiind învățată cu asta, și acolo își va spune toate frustrările, toate problemele mentale și de aceea te va afecta. Nu mă crezi? Puteți încerca, totul e demonstrat științific. Adică poți face, uite, o lună de zile sau măcar 21 de zile, e foarte important în numerologie, 3 ori 7, 3 cerești, 3 ceruri sau 3 niveluri cerești. De aceea, după 21 de zile, orice faci, în a 22-a zi, numerologic, devine o obișnuință, face parte din tine. 21 de zile îți calcă soția și vezi cum îți merge în societate. Apoi a 22-a zi, de exemplu, și câte 2-3 zile la rând să-ți calci altcineva care nu are nicio legătură emoțională sau sufletească cu tine. Să vezi cum îți merge și cum te simți tu. De aceea în trecut era foarte important cum soția sau femeia familiei, da, gătea acea mâncare. Ce emoții, ce cuvinte îi spunea acelei mâncări. Cum rotea de la stânga la dreapta, de la dreapta sau la poate stânga. și în subconștientul ei, nu? Cum lucra. Păi de acolo pleacă tot. Că în subconștientul ei avem conștient, inconștient, subconștient. Ea în mentalul ei, de fapt, gândește ceva. Ce frumos e la mare, bun. Dar ea face mâncare. Înseamnă că acolo nu va pune cine știe ce calitate în acea mâncare. De-aia gustul e oarecare și de-aia nu prea te ajută prea mult în a vindeca un oarecare aparat interior care face parte din sistemul total omul. Că spuneam că omul e un sistem, teoria sistemelor. De-aia spuneam că orice numerolog ar trebui măcar la nivel principial să înțeleagă teoria sistemelor. Îți dau un exemplu concret. Noi suntem pe o planetă, da? Pământ. Bine, acum îi spunem Terra, altădată îi spuneam Midgard și mai apoi Daria. Dar noi suntem într-un sistem, Pământ. Acest sistem, el este un sistem, da, dar totodată este un suprasistem pentru alte subsisteme, dar și el totodată la rândul lui este un subsistem pentru alte suprasisteme.
Adică omul, și asta ne învață numerologia, de-aia se ocupă cu descifrarea numerică a omului, omul se poate transforma în funcție doar de ce vine din afara lui. Adică de factorii exteriori. Omul nu se poate modifica de la sine. Adică planeta, ea de fapt se modifică și ne face și pe noi să ne modificăm. În funcție de ce impulsuri vin din afara omului, de la televizor, media, radio, școală, facultate și fiecare sistem din afara lui care îi aduc impulsuri psihice, informații și așa mai departe, omul ăla va avea un tip de personalitate care va fi schimbabilă în funcție de acele impulsuri. Adică oamenii n-au în mare parte o vină că ei sunt așa cum sunt ei, nu. Factori exteriori. În funcție cât de mult stau în acei factori și cât de mult îi pot schimba acei factori exteriori. De aceea, omul nu poate genera idei. El doar le primește în funcție de starea psiho-energetică în care intră. Dacă ai intrat într-o stare de recunoștință, de iubire, vei primi informații doar de la egregori de lumină, de la îngeri de tăi personali în sus. Dacă ai intrat într-o stare de distrugere, trăcovești, moarte, invidie, ură, dușmănie, ai intrat în starea necesară pe verticală, aia e starea, să fii în stare pe verticală, vei primi informații doar de la aceste entități care se hrănesc cu acele tipare energetice. Frică, invidie, știi cum se spunea odată în trecut? Chiar acum 350 de ani. Când încă oamenii, chiar unii dintre ei mai vedeau și aura de la capul omului. Bine. Și azi de ce nu mai văd? Nu mai vedem pentru că s-a schimbat și intrăm într-o schimbare a erei. Dar omul a plecat de la legătura cu natura, de aceea. În mici cuvinte, că ar trebui să explicăm foarte complex lucrurile astea. Ce înseamnă era de siliciu sau era cristalului. Facem videourile alea și... Da, de aici e esența. Noi, adică vorbeam de o civilizație pe bază de siliciu, noi suntem civilizații pe bază de carbon. E o diferență enormă. Trebuie să vorbim despre ce s-a întâmplat acum câteva mii de ani în spate, când erau 3 luni și multe alte lucruri. Dar până acolo. Mă întorc un pic că m-am dus cu alte explicații. Totul pleacă în funcție de starea în care intri, pe verticală. Știi cum se spune? Dom'le, uite, al meu nu e în stare să bată 3 cuie și să facă un cotez de câini. Nu e vorba că fizic nu e în stare, nu a intrat în starea de verticală. Pentru orice acțiune e necesară o stare. Starea de a învăța, starea de a iubi, starea de a orice. Trebuie să intri în starea aia necesară. De aceea noi trebuie să tindem către stări înalte vibraționale. Că mulți spun, dom'le, energie negativă. Nu există energie negativă, există doar energie. Cum o modulezi tu și o interpretezi, că totul doar este de fapt. Cum interpretezi, nimic n-are sens, uite, totul e nici cum de fapt. Nimic n-are sens, până când cineva nu-i dă un sens prin interpretarea lui proprie. De aceea, noi trebuie să intrăm în starea aia. Unu, în structura psiho-energo-informațională a omului, unul însemnând psihicul, acolo vin impulsurile și este de fapt singura căsuță din care doar să primești. De aceea noi nu putem genera, în rar cazuri, când ajungi către nivelul marilor preoți ezuiți și altceva, dar noi doar le primim în funcție de stare și în funcție de ce duhuri din structura ta au cel mai mult de a face cu tine. În funcție de sferele tale de inteligență, de la 1 la 9. Psihic, emoțional, cognitiv, fizionomic, intuitiv, volitiv, spiritual, social și mental. Astea sunt. Ele toate 9 împreună dau cea de-a 10-a, viața însăși. Mă întorc un pic la întrebarea de bază. Deci am înțeles de ce oamenii se atrag unul cu altul. Au acel pod de legătură și dacă îndeplinesc condițiile necesare și suficiente, ajung să se apropie. De-aia au venit unul la altul. Și aici noi de fapt vedem, uite, ei împreună. Am spus 2, ea și el 5. Am înțeles că podul care îi leagă pe ei și totodată care îi și desparte este 3, de exemplu. Dar ei împreună, dacă ajung să înțeleagă cu totul calitățile lor interioare, cine suntem noi, uite, cine este entitatea Podcast 28. Dar e mult mai complex un pic. Omul
2 și omul 5 împreună, adunându-se, știi? Ne-am adunat. De ce ne-am adunat? Că eu am vrut 2 și tu ai vrut 5. Și ne-a dat 7. Adică ajungem la înțelegeri profunde în viața asta noi doi. 7. Dar putem și pe minus totodată? Putem și asta, dar minus... Aș putea spune așa. Ierarhia divină lucrează doar cu adunare și înmulțire. Ierarhia infernului, cu vârful în jos, lucrează cu scăderea și împărțirea. Zeii lucrează, dacă vrei să le spunem așa, egregorii și așa mai departe, ei lucrează doar cu înmulțirea, împărțirea și câteodată funcția transcenderea, ridicarea la putere. Oamenii lucrează doar cu adunare și scădere. Deci noi ar trebui să ne adunăm, nu să ne scădem. Pentru că atunci când te scazi, tinzi deja către apoi o împărțire oarecare, că de-aia scazi, că nu mai ai de unde să aduci. Și ajungi către divide timpera. Divide și cucerește. Noi putem să facem asta, dar nu e recomandabil. Depinde și în ce situații ale vieții. Dacă sunt mai complexe și știi ce faci, o poți face, dar vor avea și acolo, sigur, niște efecte pe care trebuie să le consumi tu, că nu vine Dumnezeu să le consumi. Deci, în cazul ăsta, noi ne-am adunat. Și de-aia împreună vom da 7, de exemplu. Ajungem la înțelegeri profunde, să ne înțelegem esența, Duhul, mult mai clar. 7 înseamnă înțelegerea realității, dar noi împreună, că separat n-avem nicio treabă cu asta. Eu sunt 2 cu ale mele, tu ești 5 cu ale tale, dar împreună noi facem 7. Asta vedem la nivelul lor interior, către ce profunzime vor tinde ei împreună, dacă vrei. Când vorbim de ce au de făcut în raportul social, acolo trebuie să vorbim despre luna de naștere a lor. Un exemplu, zic și eu așa, nu știu. Ea e luna, uite, alege tu. Mai. A 5-a. A 5-a și celălalt? Tot a 5-a. Ce frumos. Ei se înțeleg din privire. Numai că ai zis 5-a. Oamenii ăștia se înțeleg de la sine putere. Pentru că au aceeași vibrație exterioară, au același rol social. Ei separat au rolul lui 5. Căutători de adevăruri, dacă vrei. Cei care găsesc și alții caută de mult timp, dar n-au găsit-o și era de fapt în fața lor. Și a venit 5, că și descoperitorul de sine, cel care călătorește. Și cu cât stă într-o cât mai mare călătorie în viața asta, cu atât îi merge mai bine omului ăstuia. 5. Separat, dar ei împreună, 5 cu 5, 10, 1. Însăși societatea vrea din partea lor, când iese amândoi de mână, că nu mai sunt văzuți singular. Băi, eu sunt 5 și tu 5, nu, sunt văzut ca un cuplu. Ei împreună dau 10-1, adică cei care îi conduc pe ceilalți le arată calea, bă, uite, pe acolo ajungi mai repede, aia e calea adevărului, aia e calea iubirii, aia e calea împăciuirii, nu în păcat, că ăla să stai în păcat, împăciuirii. Cei care deschid calea, aduc calea, inițiază lucrurile. Așa, asta vrea societatea din partea lor. Și asta e funcția lor social, de fapt. Și putem continua mai apoi. Să mergem către vibrația cosmică, să mergem în raportul destinelor lor. Dar, ca idee, să spun așa, sigur că lucrurile astea le explic clar la cursul, că acolo trebuie să explic tot, cum să face, de ce se întâmplă asta și toate mecanismele care stau la baza lor. Da. Minunat. Mulțumesc. Andrei, vreau să te întreb următorul lucru. Folosim numerologia și ne dăm seama că un bărbat este compatibil cu o femeie încât să creeze o entitate benefică în a trăi în trinitate. Să spunem că avem aceste date, da? Însă, data la care ei s-au cunoscut nu ne-ar spune același lucru. Eu acum dau doar un scenariu și tu spune-mi dacă el este posibil. Aici cred că întrebarea mai bună ar fi altfel. Ia spune-mi, te rog. Întrebarea mai bună ar fi dacă ei pot îndeplini condițiile necesare și suficiente să poată tinde ei doi în raportul lor spiritual. Adică dacă vrei trinitatea de a fi, adică 1, 2 și 3 înseamnă 1 bărbatul, 2 femeia și 3 copilul. 1 plus 2 plus 3 totodată e 6, familia, în numerologie. Orice om poate îndeplini cumva, sub o formă sau alta, mai plăcut ori mai puțin plăcut, condițiile necesare și suficiente
să tindă către acea familie. Dar noi trebuie să ținem cont aici și de programele lor karmice. Unii oameni trebuie să se întâlnească în viața asta imperios necesar pentru a finaliza un contract karmic, de exemplu. O anumită perioadă de timp, poate nu toată viața, dar o anumită perioadă de timp. Deci, clar ar fi care sunt condițiile necesare și suficiente ca acei oameni să poată forma o familie într-un termen cel puțin, nu știu, îndelungat. Și putem vedea asta numerologic exact din datele lor de naștere. Uite, pentru că tot vorbeai despre karmă, vreau să te întreb, cum putem ști dacă două persoane sunt compatibile prin codurile lor numerologice sau dacă sunt sortite unei lecții karmice dureroase? Poate exista lecție karmică nedureroasă de fapt? Nu, pentru că... Deci e un pleonasm, corect? Da, pentru că Eu l-am făcut. Karma ce înseamnă de fapt? În limba sanscrită înseamnă legea cauzei și a efectului, care spune așa, marele Hermes tot Trismegistus, care de fapt era secretarul zeilor, el ne-a lăsat în lucrarea lui Kybalion, cele 7 legi universale, de exemplu, mult mai multe, dar atâtea să spun doar atât, spune așa, că de-aia spuneam, noi comunicăm electromagnetic. Când noi trimitem ceva în univers, nu contează de ce polaritate, minus ori plus, ea se va întoarce de minim 3 ori mai mult. Însăși, Trismegistus înseamnă de 3 ori mare. Deci mereu se va întoarce de minim 3 ori la cel care a generat, a cauzat acel impuls, trimițându-l. Odată. Pentru a înțelege fenomenul karmic, de fapt noi ar trebui să explicăm Trinitatea. Karma, dharma și akarma. În viața, noi suntem aici să transformăm karma în dharma, dharma de la daruri, pe care ți le și pregătești pentru viața următoare și ai posibilitatea să te naști în nobilime, se spune. Adică cum? Într-o familie evoluată spiritual care te poate învăța tot de la sine putere. Și să faci parte chiar din cei privilegiați. Sub 20% după planetă fac parte din cei privilegiați. Când spunem o relație karmică, pentru că avem mai multe tipuri de relații. Relația karmică nu este neapărat văzând tiparul datei de naștere. Asta o vezi din raportul social. O relație karmică se desfășoară în felul următor. Ne-am întâlnit, nici bine nu ne-am cunoscut, ne-am și mutat împreună, am vrut să ne căsătorim la 2 săptămâni, am făcut și un copil. Aia e relație karmică. Și de fel, relațiile karmice nu se termină plăcut. Pentru că rapid ea se transformă, fiind o relație karmică, imediat putem ajunge într-o relație toxică, unde cel puțin un toxicoman e acolo, care se hrănește cu celălalt. Cum se hrănește? Și îl va controla total pe celălalt. Și mereu îl va face să nu-și vadă un nivel ridicat în tot ceea ce face. Și o să-i spună mereu, tu nu poți, nu ești în stare, nu ești bună de nimic, bla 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 bla. Ăla e toxicoman. Și aici intervin iar 3 variante posibile. Relația karmică care nu se termină bine se duce pe o perioadă lungă de timp, de exemplu. Situația de fapt e că din 2 variante mori. Uite, îți dau un exemplu. Metaforic. Și fizic. Îți dau un exemplu. Că dacă a murit viața din tine, ești ca o carcasă goală, ești tot mort. Ori, uite, tu ești cu un acid, zic și eu așa. Da? Și zi de zi vii în cameră, în casa lui și inhalezi un pic de acid. Sulfuric. Uite, sulf. Cât un pic, că în vreo 15-20 de ani nu mai rămâne nimic din tine. Corect. Știi? A doua variantă, intri în casă, faci o supradoză de sulf, se enervează toxicomanul, s-a îmbătat, nu știu ceva, și instant pe loc se întâmplă ceva neplăcut, total. Și mai a 3-a variantă, să te reclădești pe tine în tine. Asta însemnând să pleci din relația toxică. De aceea și spun că acea relație care, în mare majoritate, statistic vorbind, de ce? Cea mai înaltă matematică din lume, statistică. Nimic nu se face în lumea asta, nimic nu se face fără să se consulte AI-ul și statistica. Și asta nu e de azi de ieri. Și nici de acum 10, 20, 30 de ani. Foarte mult timp. Dacă statistica spune așa, îți dau un exemplu. Statistica spune că dacă folosim acest scenariu,
să vor vaccina pe planetă doar vreo 50% din oameni. E bine? Nu e bine. Înseamnă că trebuie să mai adăugăm ceva, să mai scădem ceva. Cumva, statistica să spune, minim 70, 30-70, minim 70% să vor vaccina. Dacă statistica va arăta asta, o facem, că știm sigur că ne va ieși. Da, apropo de statistică și iartă-mă că te Te rog. întrerup, vine statistica și îți spune că pe cap de locuitor în România se consumă un pui la 2 săptămâni. Deci un român consumă un pui la 2 săptămâni. Numai că statistica nu-ți spune că sunt oameni care nu mănâncă puiul și nu-l văd la față cu lunile și sunt alții care mănâncă 2 pui pe zi. Și atunci, dacă nu intrăm într-o profunzime a statisticii, s-ar putea să ne luăm după niște cifre care nu sunt în favoarea noastră. Ba sunt. Pentru că am spus că doar 70%, ăia 30% sunt cei care nu mănânc pui. Ok, că te raportezi la cei 70% și 30%. Acum are sens. Pentru că, uite, la nivel planetar, în exemplul meu, ei au spus, la nivel planetar să se vaccineze 70%. Ok. Nu în România, nu în Bulgaria, nu în Rusia, Ok. știi? La nivel planetar. Ne iese? Ne iese. S-a apropiat, e acolo, a ieșit. Chiar dacă ei știau că mulți din anumite zone, cei de unde și lumina vine, cei mai de la răsărit, cei care au în raportul lor interior legături, mai au cumva niște legături strămoșești, cei care încă n-au uitat cine sunt cu totul, la ăia nu va merge 70%, dar dacă merge la nivel planetar, nu aia ne trebuie. Pentru că noi nu selectăm cine să rămână, noi selectăm cât să rămână. Cine rămâne, e treaba individuală a fiecăruia, cât de trezit este, cât de pregătit este la nivel fizic, sufletește și mental. Asta înseamnă de fapt evoluția spirituală, să tinzi către că spiritualitatea e cu totul altceva. Să tinzi către spiritualitate trebuie să lucrezi cu corpul, sufletul și psihicul. Și când te referi, cu toate că nu vreau să anulez întrebările pe care le am acum în minte, în momentul în care te referi să lucrezi cu fizicul, te referi la alimentație, stil de viață, sport și toate cele. Când te referi la parte sufletească, te referi la pe cine alegem să stea lângă noi și cum să investim și să ne manifestăm. Și când vorbești de minte, te referi la ce studii alegem să aprofundăm. Da și nu. Când vorbim despre corpul fizic, ai spus foarte bine, ce informație introducem în el, mâncare, apă, ce informație calitativă sau nu. Adică ce mâncare sintetică, organică, anorganică, ce apă, adică ce pH are apa aia și ce minerale. E vie, e moartă apa aia, ca să... 1. Da? 2. Controlul corpului. Când tu te uiți la mine acum, ăsta sunt eu? Nu. Ăsta e corpul meu, dar nu sunt eu. E al meu, dar nu sunt eu. Noi vedem doar maxim către 15% din tot ce înseamnă omul. Sau orice obiect, vrei tu, pară, ce vrei tu. Ok. Pentru că îl vedem într-un tridimensional și de fapt ar fi Doar- mult mai mult. Sigur că da. Vedem doar partea materială a lui. Doar partea văzută. Ce și din nevăzutul lui, ca să înțelegem de ce acel ceva, că e fruct, legumă, de exemplu. Cum, uite, partea lui nevăzută și energiile care stau la baza lui, cum influențează și ce subsistem din noi influențează și sub ce formă și cum acel subsistem din noi, oricare organ, da, va reacționa în funcție de acele energii și ce va da mai departe. Deci când noi spunem eu sunt, în primul rând în lumea asta corpul n-are nume, doar spiritul are, Duhul. Când spui eu sunt, ăsta nu sunt eu. E corpul meu, avatarul meu dacă vrei, cu care mă pot manifesta, uite aici, în lumea asta, materială, să pot experimenta. Dar ce înseamnă controlul lui? Oamenii se trezesc la 12 noaptea
și nu rezistă. Trec pe lângă frigider și mănânc ceva, bag în gură. Nu? Am dat un exemplu banal. Poate să controleze starea asta a corpului? Adică tu, Duhul, controlezi corpul sau corpul își face de cap? Și își manifestă doar plăcerile lui. Știi? Asta e lupta. O oarecare luptă între tu, Duhul, și corpul, care ori te controlează, ori tu îl controlezi. Ești capabil să îți ții respirația nu știu cât timp? Uite, dacă închidem acum, începem să nu mai respirăm. Cât stai? 30 de secunde? maxim. Un minut. Nu e în regulă. Asta nu înseamnă controlul lui. Avem chiar record istoric. Om care a stat în apă, da? Fără 14 să minute respire, 20 ceva de minute. Wow. E recordul, da. Adică vezi, când spunem controlul total al lui, odată ce introducem în el ca informație și chimia de fapt, chimia pe care o introducem în organism, Big Pharma și multe alte lucruri, antrenamentul lui și dezvoltarea lui, da, cât de mult faci sport, de exemplu, și controlul lui, treptat ajungând la un cumul înalt de control. Unii ajung chiar să-și controleze sângele cumva, să își încălzească de la sine corpul, de-aia pot sta în anumite zone unde e foarte frig, ei stau așa, să bagă în gheață, stau acolo, adică de ce? Au un oarecare alt control față de ceilalți, nu? Deci, controlarea corpului în aspectul Duhului tău care dorește ceva calitativ. În mici cuvinte, când vorbim despre suflet, aici înseamnă controlul emoțiilor, de fapt, a sferei afective emoționale. Controlul tău emoțional și să nu mai fii manipulat emoțional. Unii oameni chiar nu știu să spună nu. De ce? Pentru că n-au un control emoțional. Și ajung, chiar așa și spun la ședințe mulți dintre ei, mai ales oamenii cu vibrații nouă. Mi-a fost milă. De milă dai, de milă ajungi. E un demon. Aici e controlul emoțional. Să poți să te controlezi în raportul emoțiilor, să plângi când vrei, să râzi când vrei, să te emoționalizezi exact când trebuie și cum trebuie, fără să depășești niște limite și praguri. Când vorbim mental, și uite, adică ce am vorbit până acum, de lumea unde sunt cele 9 chakre. Nu sunt 7 chakre, sunt doar 7 chakre de bază, cu totul 9. Avem lumea iavi, îs primele 3 chakre, lumea navi, următoarele 3 chakre, deci primele 3 chakre. Hai să-i spunem așa. Muladhara, prima chakră, Muladhara, hora vieții, de acolo începe, energia și o ia din pământ. A doua, Svadhisthana și Manipura. Următoarele 3 chakre, lumea navi, și următoarele 3 chakre, lumea pravi. Aici, deja, vezi, noi vorbim de a 7-a chakră. A 6-a chakră, scuze-mă. Îi se spune Ajna chakra, adică lumină. Lumina din plan astral, când ajunge în plan material, se transformă în a ști, în cunoaștere, în știință. Asta înseamnă să capeți rațiune, lumină, țiune, porțiuni de lumină. Asta înseamnă lumina, cunoașterea, să știi. Și apoi vine a 7-a chakră, de exemplu, Sahasrara, coroană, îi se mai spune, care înseamnă credința. Păi tu n-ai cum să crezi a 7-a chakră fără să știi întâi a 6-a chakră. Niciodată credința n-a mers în fața științei, mereu în spatele ei. Întâi trebuie să știi ceva și apoi să crezi. Vezi? Aici este ideea. Și când ajungem aici trebuie să știm, când spuneam raportul lui 1, dacă vrei, psihicul tău, ce informații ții în el ca fiind adevărate și ce nu, ca fiind reale și ce nu. Adică să ai de fapt o ecologie psihică și totodată mai apoi mentală. O ecologie psihică, o ecologie sufletească și o ecologie a corpului fizic. Asta ar însemna de fapt lucru cu noi în raport trinitar, corp, suflet, spirit, pentru că totul e trinitar în lumea asta. Dacă te uiți la degetul meu, uite, o falange, 2, 3. Dacă n-ar fi asta, n-ar mai fi deget, nu? Uite la pielea mea, dermă, epidermă, endodermă, tot 3. Și peste tot vom întâlni Trinitate. Dacă noi nu ne raportăm, Trinitatea este singura dimensiune care străpunge universul de la centru până la marginea lui. Și o găsim în toate. De aceea noi trebuie să ne raportăm
în trinitate și trinitar la tot ceea ce facem. Teză, antiteză, sinteză. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ca un dans așa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Și aici este ecuația, dacă vrei, corectă de evoluție. Unii lucrează din nefericire doar cu corpul. Uite, poți să-ți controlezi corpul așa, în antrenamentul ăsta, să nu-ți miști niciun mușchi. De exemplu, toată lumea se mișcă, nu? Mai greu e să nu te miști deloc. Toată lumea emoționalizează, dar e mai greu să n-ai nicio emoție. Toți avem gânduri, chiar mii, zeci de mii pe zi. Apropo, doar maxim 5% sunt ale noastre. Dar e mai greu să n-ai niciunul. Asta înseamnă controlul total în trinitate, corp, suflet, spirit. Să ajungi chiar să îți dezvolți abilități. Cum a făcut chiar Iisus, cum îi spunem noi. Adică a căpătat câte o abilitate din fiecare chakra, dar n-a rămas acolo. S-a ridicat la putere. Dar din câte am înțeles, s-ar putea să mă înșel, sunt psihologi care spun că dacă ajungi să nu mai simți, nu este tocmai bine. Și eu sunt de acord cu ei. Eu n-am să nu mai simțim deloc, doar pentru o scurtă perioadă de timp încât să ne antrenăm. Ok. Și apoi să simți cât mai mult. Dar în sensul calitativ. Cu cât nu mai simți, înseamnă că îți pierzi bucățile de suflet, de fapt. Dar tu te antrenezi să nu mai simți, să nu te atingă nimic, adică din ce spun ăia. Nu știu cum te jignește sau ce lucruri spun ei. Adică nu te ating. Tu ești în controlul tău emoțional și știi când să te deschizi și știi când să ți-l închizi, încât oamenii să fie, vorbele lor să devină doar zgomot. Exact. Și putem face asta prin numerologie, înțelegând sferele de inteligență ale omului. Când ne uităm ca numerolog, te uiți în sfera afectiv-emoțională și vezi ce potențial energetic și emoțional are omul ăla. Eu deja știu cum să lucrez cu omul ăla să ajungă la asta. Ce are de făcut, unde dă greș și de ce. La raportul sferei fizionomice, corpul fizic, sănătate, rezistență și așa mai departe. La fel. Și în orice sferă, de la psihic la mental. De aceea spuneam că numerologia studiază omul ca un sistem deschis, nu închis, cum spun unii. De ce deschis? Pentru că omul este influențat de factori exteriori, care vin din afara lui, adică. Și în funcție de aceștia, el îți schimbă chiar personalitatea și chiar caracterul. Orice cifră are și plus, are și minus. Noi trebuie să ne ferim de minus, pentru că le avem în noi, chiar din raportul vieții anterioare și altele, că de-aia le faci de la sine. Și trebuie să devii una cu plusuri, ca să te poți cunoaște cu adevărat pe tine. Îți dau un exemplu. Zi-mi o cifră. Care vrei tu? 8. 8. Uite, în partea pozitivă, cu plus al lui 8, omul ăsta, fiind vibrație 8, să se cunoască pe el în el, trebuie să devină una cu 8. Adică ce? Cu dreptatea, 8, cu justiția, cu lumina, să aducă lumina acolo în întuneric, de exemplu, capacitatea de a organiza lucrurile cel mai bine decât toți, autoorganizare și autodisciplină, responsabilitate, dorința de a tinde către o putere, chiar puterea interioară a lui, să se cunoască în el și să scoată puterea interioară din el, 8, să aducă justiția ca și adevăr acolo unde nu mai e, sau lipsește, sau este ascuns. Astea, vezi, câteva calități ale lui 8. Și omul 8, vibrație 8, adică oamenii născuți într-o zi de 8, că ar trebui să luăm toate vibrațiile odată să le explicăm, de la A la Z. Omul născut în ziua 8, 17 și 26, ei sunt toți o vibrație 8, dar total diferiți fiecare. Dar, până la un nivel, ei sunt la fel, vibrație 8. De ce sunt diferiți? Pentru că unui 8 pur și atât, altul este 8 din 17, adică el este tot ce înseamnă un 8, dar mult mai profund, mai adânc în lăuntrul lui, are și toate capacitățile lui 7, un om spiritual, are și mult mai adânc de atât, are și capacitățile unui lider 1. 8 e doar 8. 26, de exemplu. El înseamnă tot ce am spus, de exemplu, 8, dar mult mai adânc, el este și un familist convins 6, de exemplu. Dar și mult mai adânc e și partenerul ideal 2. Da, să înțeleg că un 8 veritabil este construit din 17 mai mult? Nu, înseamnă 8 pur. 8 și atât. Dar toți au capacitățile lui 8. Numai că ei sunt total diferiți. La cum am explicat. Dar aici ce înseamnă? Acest om, vibrație 8, în viața asta, el, ca să se
poată scoată tot potențialul ăla din el. Băi, eu sunt 8, omul cu puterea și tot ce am spus eu, el trebuie să ferească din minusurile lui. Care sunt care? De exemplu, să nu calce pe cadavre pentru a-și atinge scop. Omul ăsta poate să ajungă pentru ceea lui să fie și în stare mentală cel puțin, să gândească să te omoare. Când ajung în lucrurile astea destructive, adică. Adică când vor să facă dreptate cu orice preț. Odată, da, cum și Hitler avea 3 de 8 în structura lui, de a făcut niște lucruri. Da, pentru că el așa vede că e corect. Dar el nu se raportează la societate? Ba da, că acolo o face. Că omul este în societate sau în vibrația lui exterioară, în raportul social, atunci când la nivel subconștient, el știe că cineva îl observă. Tu ești tu în tine cu adevărat doar atunci când știi că nimeni nu te observă. Cum ar fi în baie singur acolo și ai văzut cât îi facem fiecare. Că știm că nu suntem observați. Uh-huh. În rest, când cineva ne observă și suntem conștienți de acest lucru, noi punem o mască socială. Se numește. Dar de aceea, să nu calci pe cadavre, să nu ajungi avar, să nu ajungi hapsân, optul îți două lumi. Lumea de jos și lumea de sus. Mereu trebuie să găsești un echilibru între ele, că altfel omul vibrație 8, 8, 17, 26, mereu vor ajunge azi au tot, mâine pierd tot. Apoi iau de la capăt, muncesc, trag, până cât e greli trec, apoi iar ajung sos, au tot, dacă nu înțeleg echilibru dintre lume. Echilibrul la ce înseamnă? Ce spun eu aici? Să nu devină hapsân, avar, trădător, să calce pe cadavre, să creadă că doar el merită și să facă orice pentru asta, avar de putere și slavă, tot să-i se închine lui. Dacă echilibrul ăsta nu îl îndeplinești, viața îl face iar să pice în lumea muncitorească, cercul de jos și iar să tragă, să o ia de la capăt și apoi iar... Uite, cam așa. Andrei, ai apucat să spui despre relațiile karmice și prezentai o situație a unui cuplu că dacă s-au mutat împreună și după 2 săptămâni se căsătoresc, acolo clar e o relație karmică. Da, Iar totul pe repede înainte. Exact. Iar eu am 2 întrebări pentru tine. Te rog. Însă nu le-am spus pentru că te-am văzut că erai foarte concentrat pentru a răspunde la celelalte întrebări. Când sau din ce comportament ne dăm seama că un cuplu, din punctul tău de vedere, nu este într-o relație karmică? Și a doua întrebare, ți le spun acum și ghidezi tu cum răspunzi la ele. Dacă au fost cupluri care au apelat la tine și tu le-ai spus sunteți într-o relație karmică din punct de vedere numerologic, iar ei au zis gata, de mâine te duci frumos acasă la tine, asta a fost, ne strângem mâna, Andrei a zis clar, nu minte, îți mulțumesc frumos. Mă bucur că ai pus aceste 2 întrebări. Hai să începem cu prima. Când nu este o relație karmică, totul se întâmplă în modul lui natural și normal. Nu ne grăbim, nu avem frica că, oleo, dacă nu îl pierd imediat. De-aia și ajung repede să facă ceva. Totul merge natural. Nu există prea mari tensiuni în acea relație de a se întâmpla ceva. Totul decurge de la sine putere. A doua întrebare, nu, n-am pățit asta, dar da, au venit oameni la mine, doar înțelegând codurile numerologice și făcând niște calcule, evident, am înțeles că acolo sunt niște legături. La ceea ce ei îmi explică că se întâmplă, le spun clar, uite, dar ei de ce au venit la mine? Pentru că au ajuns în niște lucruri destructive ale lor, că nu vin la mine de ce bine le e. Nu vin oamenii la tine doar din curiozitate? De fel nu prea. Eu așa aș fi venit la tine. Mai vin oameni care doar vor să audă anumite lucruri din partea mea, în raportul creației sau în raportul lor personal, cu cei care vor să pună niște nume unui copil, firmei, cei care vor să știe când să investească ceva, când să nu, când să-și deschidă o firmă și așa mai departe, alte aspecte. Dar pentru asta nu. Vin la mine în raportul relațiilor când ceva nu merge bine și vor să corectăm. Foarte multe relații am ajutat să se corecteze unul cu altul. Probabil o să primim mesaje și în podcast la comentarii din partea lor. Alții era clar că erau într-o distrugere totală. Eu niciodată n-am recomandat, voi trebuie să vă despărțiți. Nu, noi mereu trebuie să corectăm. Când nu se mai poate și ajung oamenii să-și dea cu obiecte unii în alții, ajung într-o nefericire interioară totală, unii având chiar gânduri sinucigașe, să spun așa, acolo e clar că trebuie o schimbare majoră.
Dar au venit oameni la mine care chiar mi-au și spus, simțim că suntem într-o relație karmică, după ce eu le-am spus că sunt. Se poate corecta sau nu? Prin anumite tehnici. Și da, sigur, poți să-i pui într-un loc, în niște zile anume, fără telefoane, fără medii exterioare profunde, care doar îi pot da de pe axa mentală corectă și acolo ei se pot reclădi foarte rapid, nu știu, 3 zile, 5, 7 zile, mereu un număr impar e foarte important, verticală. Cifrele pare sunt orizontală. Și se poate întâmpla. Dacă nu se întâmplă, înseamnă că trebuia să se termine, s-a rezolvat, s-a plătit. Și fiecare o ia pentru altă experiență, alt drum. Că, uite, asta e o mare problemă care cumva aduce foarte mult deranj pentru foarte mulți oameni. Mulți bărbați spun despre femei, domne, am mai fost cu cineva și uite, și încep să o jignească sub o formă sau alta. Ei nu înțeleg că acolo era un program care trebuia finalizat și femeia aia poate să fie cea mai credincioasă din viața lui, de fapt. Dar așa a fost program. Putea să fie altfel, da, dar nu s-au îndeplinit condițiile necesare și suficiente din partea amândurora. Da, apropo de programele astea, mai există liberul arbitru? Liberul arbitru nu există. Liberum arbitrum, o libertate arbitrată de către cineva, că altfel era doar liberum. Dar Și care nu ne aparține? Aia ți aparține. Ceea ce nu ne aparține e libertatea în sine. Noi nu avem libertate deloc. De ce? Uite, eu să am libertate cu totul, în tot aspectul al libertății, ar trebui să fiu și eu un creator. Atâta timp când noi suntem creația unui creator, noi avem libertate doar în funcție de creator. Dacă tu iei un animal, un câine, câinele tău, nu știu, și îl închizi în baie, tu ești Dumnezeul lui. El are libertate în funcție de tine. Dacă vrei tu, el moare acolo de foame, de sete, dacă vrei le liberezi, cam așa și noi, numai că noi suntem într-un borcan mult mai mare. Da, el decide dacă face stânga sau dreapta în baia aia mică. Bravo. Aia e liberum arbitrum. Libertatea de a alege cum să manifesti ceva care doar este. Cuțitul. Ori îl vei folosi, asta e libertatea noastră, de a alege cum să folosim ceva ce doar este și atât în creație. Un cuțit îl poți folosi într-un sens drăcovesc, evident atâtea cazuri cu un cuțit, sau într-un sens dumnezeiesc. Tai o ceapă, o felie de pâine, o operă de artă în lemn, brâncuș, da. La alt nivel, dar e tot dumnezeiesc și mult mai mult. Vezi? Asta e libertatea, de a alege cum să manifestăm ceva ce doar este. Am o întrebare acum, le-am zăpăcit și eu pe întrebările astea. Vorbeam cu un profesor de la facultate și ajunsesem să discutăm despre judecata de apoi. Cum poate fi tradusă în numerologic judecata de apoi sau dacă există vreo legătură? Judecata de apoi. În primul rând trebuie să înțelegem... Că sunt 40 de zile. Ba da, nu se întâmplă. Îmi zicea, scuză-mă, te rog frumos, că este o judecată după 40 de zile și asta era de fapt întrebarea, ce înseamnă din punct de vedere numerologic acel 40 și după, dacă ai tu informații despre judecata de apoi, te rog, abia aștept. Numărul 40, ca să le explicăm ce se întâmplă de fapt cu sufletul după ce iese din corp, că asta este de fapt. Ne-ar lua foarte mult de explicat matematic. Trebuie să-l împărțim în minim 3 categorii. Pentru că în aceste 40 de zile totodată se întâmplă 3 mari treceri ale sufletului. Ziua a 3-a, a 9-a și a 40-a. De aceea atunci se face pomenirea a acelui suflet, să-l ajutăm, să-l împuternicim, să poată să treacă acele 3 teste. Dar de ce 2 impare și 1 par? Foarte simplu. Odată, 3 este Trinitatea și trebuie să fie a 3-a zi. Adică până la a 3-a zi, el stă în jurul locului okay. Corpului. De la a 3-a zi, îi se arată viața, de exemplu, pe care a avut-o el, cu totul, și bune și rele. După primele 3 zile? Da. De ce? Dar nu doar ce a făcut și ce a generat. Uite, la vârsta X, i-ai făcut acelei fete, zic și așa, nu știu, sau acelui spirit, astea, A, B, C, D, E. Tu vei simți tot ce a simțit el. Wow! Dar cum le vei simți din moment ce tu nu mai ești într-un corp fizic și chimic în tine nu se mai întâmplă nimic? Le simți la nivel de experiență, total. Adică în structura ta, că tu rămâi o structură. Tu nu mai simți durere, dar le simți sub formă de... Vinovăție. Okay. Vei simți vinovăție. Da. Asta ne și blochează în reîncarnări, dar trebuie să explicăm altă dată. Dar
Se arată lucrurile astea și de-aia vin etape de trecere, psihice, emoționale, cognitive, fizionomice, adică ce ai făcut în fiecare plan. Ce ai făcut la nivel mental, inferior, superior, emoțional, inferior, superior, fizic, bune, rele, ce ai generat pe baza tuturor, ca să vezi cum s-au simțit fiecare. Judecata aceasta, de care spunem, înseamnă trecerea mai departe. Că de-aia ce înseamnă judecata de apoi? Păi în primul rând ce înseamnă judecată și ce înseamnă de apoi. Când spunem judecată, trebuie să înțelegem sentință, în cazul ăla. Când spui te-am judecat, am spus despre el, este un criminal. Nu, aia nu-i sentință, aia o ai voie să o faci în lumea asta. Să judeci în raportul cogniției, cognitiv, încât să știi cu cine ai de-a face în lumea asta. Dar noi nu avem voie să judecăm în sensul de a da sentință pentru ce au făcut să le tăiem în cap, nu știu, asta nu avem voie. Și de apoi, adică după ce ai experimentat toate, de exemplu. Această judecată, ajungem într-un iCloud, de fapt. Se numește din punct de vedere științific, din punct de vedere teologic și chiar și numerologic, ajungem într-un egregor. Unde tu acolo ajungi doar în forma ta cea mai pură. Deci când sufletul, adică ce? Ce rămâne? Structura energoinformațională, aura omului, care se duce în sus. Ajunge la un nivel de egregor. Acolo își lasă, începe o cristalizare pentru a se elimina anumite mici erori care se elimină de la sine, lucruri minore, ceea ce nu se poate elimina, că tu mai sus către ceruri, care cer nu contează, tu te duci doar în forma ta pură și cu cât viața asta a ta a fost mai pură, cu atât te duci mai sus pentru a te întoarce. Atunci când tu nu treci vămile astea 3, de exemplu, de care am spus în mici cuvinte, 3, 9, 40, pentru că 40 înseamnă 4 și 0, 4 absolut. E ca și cum judecata totală, de la tot ce s-a întâmplat până aici, punct. Dar trebuie să explicăm matematic de ce, trebuie să-l împărțim pe 40 în etape de 4, 10 și cum ajunge matematica acolo. E o complexitate matematică să explicăm numerologic asta. Dar aici e și ideea. Dacă tu nu treci acele vămi, să le spunem așa cumva, sau etape, tu ești prins între lumi, adică lumea iavi și între navi, și nu poți să te duci în praf decât doar dacă treci toate etapele cu succes, apoi te duci în praf mai departe. Dacă nu, vei rămâne acolo și vei aștepta, se numește chiar și cuib de neam, vei aștepta până când se îndeplinesc condițiile necesare și suficiente în raportul structurii tale energoinformaționale și în raportul a doi oameni existenți pe pământ care și în raportul lor personal a karmei lor să îndeplinească condițiile necesare și suficiente ca prin ei să vii tu. Poate să dureze 100 de ani, 300 de ani, nu contează. Dar durează. Auzi, da, prin tot ce acumulezi tu, poți debloca un suflet din arborele tău? Cum adică să deblochezi un suflet? Adică să spunem că un suflet este blocat, da? Că nu și-a trecut cele 3 vămi. Ok. Și este străbunicul tău. Tu, prin evoluția ta în viață, să contribui la acel deblocaj al lui. Există posibilitatea asta? Înțeleg întrebarea. Nu, pentru că fiecare are propria lui experiență și propriul lui program. Nici Dumnezeu nu consumă efectele, dar noi pentru alții. Dar noi putem să-i ajutăm. Exact când suntem chiar în lumea asta, încă suntem vii, că de-aia noi facem pomană, pomenire, îl pomenim pe care? Pe X. De ce? Să ajutăm ca bucăți din sufletul lui care au rămas pe pământ și anumite entități demonice le-au colectat, să ajungă înapoi în lumină, să-l întregim, ca el să îndeplinească raportul 90% bucăți de suflete intact, scuză-mă, și să poată să se înalțe. Deci noi cu cât aducem lumină, că și strămoșilor trebuie să le aducem, cel puțin până la 5-lea linii, ca să te reîncarnezi tu mai repede. Cu cât aducem lumină strămoșilor noștri sau lui X, cu atât îl ajutăm, da, să se diminueze timpul necesar pentru a se reîntrupa. Dacă vrei așa, da, să-i consumăm efectele sau să-l salvăm noi cu totul de acolo, nu o să putem. Dar îl putem ajuta să facă asta.
Așa da. Că de-aia, uite, gândește așa, un om, un suflet s-a dus cu un anumit raport a bucăților de suflet către Dumnezeu. Și el nu îndeplinește 90%. El deja se numește din punct de vedere demonologic, e o știință exactă, demonologia. El face parte din cochiliile morților, adică este vorba de un spirit care a fost prins într-un pătrat, în 4 colțuri, într-un cimitir și nu are voie să plece de acolo până când nu să îndeplinesc condițiile necesare și suficiente în care îndeplinește acest 90% bucăți de suflete intact. Vezi, 10% Dumnezeu lasă de la el. Odată a fost 50-50, dar e mult de explicat. Acel spirit va sta acolo și să va hrăni cu toate stările emoționale pe care oamenii le consumă în acel pătrat, cimitir. Da? De aceea mulți apar, uite, mulți spun mi-am visat pe tata, pe mama, pe frate meu, nu știu pe care. De ce? Pentru că el a fost prins și face parte din cochiliile morților, se spune în știința demonologiei, cine studiază înțelege ce spun. Face parte din asta, dar mereu a spus, odată trebuie să spui, ce aș vrea să fii aici cu mine, gata, puf, ai deblocat contractul și s-a teleportat exact unde ești tu și va sta acolo cu tine până te consumă să îndeplinească raportul bucăților de suflet întregi. De aceea îl visezi mereu, de aceea nu știu ce, tu trebuie să lași să pleci. Și sunt foarte multe tehnici pe baza acestora, dar ca să-ți răspund. Îți mulțumesc. Voiam să te întreb, cu siguranță noi toți vedem că oamenii se duc la biserică și împart pentru diversi oameni din familie, prieteni care au murit. Însă, eu am o curiozitate. Are același efect indiferent de intenție? Pentru că dacă există doar procedura de a face colivă și a împărți și a aprinde o lumânare, este una. Și dacă a face pe lângă asta să-mi pun și o intenție în tot acest proces, cred eu că e alta. Și te las pe tine să-mi spui mai multe. Unde nu intenții n-are niciun efect, o facem degeaba. Minunat. Deci gândim la fel. Dar să și explic mai clar. Noi, când spunem de acea judecată, apropo, noi suntem proprii noștri judecători în planul nevăzut. Noi de sus n-am plecat de fapt niciodată. Aici suntem conectați. Dar noi nu suntem judecați, cum gândim noi, în raportul a ceea ce am făcut. Nu. Noi suntem judecați în raportul intenției din spatele acțiunii. 2 oameni au omorât, da? Fizic. Dar intenția unul a omorât să-i fure Portofelul? portofelul celuilalt, corect, iar altul a omorât pentru că acel cineva a violat toți copiii din sat. Deci e așa, odată noi vorbim în spiritul legii, una este judecata în planul material și alta e în spiritul legii. Una e litera legii și alta e spiritul legii. În litera legii, corect, amândoi au omorât. Da, dar în spiritul legii celălalt a omorât onorabil. Și chiar în planul literei legii, ceilalți oameni îl cheamă la bar, la bere, îi dau pe gratis, să sărbătoresc, mamă, pe violatorul, uite, ne-ai salvat copiii, nu știu. Deci, noi suntem judecați, dacă vrei așa, în funcție de intenția pe care o avem din spatele acțiunii propriu-zise. De aceea nu este important ce spun ceilalți despre tine, e important ce crede Dumnezeu despre tine. Nici nu e important ce crezi tu despre Dumnezeu, e important ce crede El despre tine. Dar tu nu ești în controlul ăsta și atunci tu poți face orice, că Dumnezeu are dreptul să aibă orice părere vrea despre tine. El are toate drepturile. Bineînțeles. Da. Pentru că el e ca într-un vârf de ac, așa, în piramida lui. Nu poate să plece de acolo. Auzi, dar voiam să te întreb dacă misiunea ta ar fi exact asta pe care tu o ai. Dar tu te-ai fi apucat să, nu știu, să devii grădinar și făceai roșii, castraveți, bun, fermier. Le vindeai. Crezi că Dumnezeu te-ar fi judecat pentru că tu nu ți-ai găsit și urmărit misiunea? Da și nu, în ce raport? În primul rând spuneam că noi ne judecăm. Dar 2, uite așa, Dumnezeu vrea dacă vrei tu primul. Dumnezeu îți dă dacă îți dai tu întâi
Și Dumnezeu te ajută dacă te ajuți primul, altfel nici nu te bagă în seamă. Ceea ce crezi tu, fiecare are realitatea lui. Ceea ce crezi tu în realitatea ta, aia crede și Dumnezeu. Și apropo, dacă tot mai dat exemplu pe mine, eu trebuie să mă ocup și de lucrurile astea oricum, în raportul misiunile mele și în raportul lecțiilor pe care le-am de trecut. Eu mă ocup și cu asta oricum. Cu grădinăritul. Da, pentru că asta înseamnă 4, mă rog. Da, și îți mulțumesc pentru cadou pe care mi l-ai adus. Cu tot dragul și oricând. Deci aici este ecuația. Când spunem misiunea supremă e una, când spunem menirea, destinul e alta. Nimeni n-are destinul să facă doar aia. Să bată cuie, corect. Exact. Contează cum faci acel ceva, îndeplinim funcția aia. Un om cu un oarecare destin poate să facă orice vrea el, dar dacă nu îndeplinește condițiile cifrei, o face degeaba, dar poate să facă ce vrea el. Dar sunt unele lucruri în raportul structurii tale care ar fi cele mai benefice, care să te ridice cumva în raportul menirii tale. Destinul e o piramidă, nu e un lucru anume. Poți să fii la bază, dar toți ai făcut tu, dar la un nivel mic, baza la așa, ca Gheorghe, știi? Poți să fii la mijloc sau la vârful piramidei, ochiul care vede tot. Una e destinul, una e soarta. Lucruri total neînțelese. Soarta este și e schimbabilă în funcție de alegerile tale. Uite, soarta este familia în care te naști, țara în care te-ai născut, da? Lucruri neschimbabile. Dar de ce să spune că e neschimbabilă? Că tu alegi ceva, din momentul ăla, jup, programul vieții sorții tale s-a reprogramat. Dar să știi tot până mori de când ai ales aia. Dau un exemplu. A ales să fie fierar, zic și eu. Bun, deja s-a reasamblat raportul programului lui și soarta spune așa, știi tot, de când ai ales tu aia, știi tot despre tine și cum vei muri, tot. Uite, ăsta va mai trăi X ani, 40 de ani și va muri într-o fierărie, pică fiarele pe el pe acolo. Nu știu. Dar peste 3 ani îți schimbi chestia asta și zici, bă, știi care e ceva? Nu mai vreau să fiu fierar, uite, din azi eu gata, sunt cântăreț. Și soarta s-a reasamblat și să știi tot despre tine, de-aia e neschimbabil. De când ai ales să mergi acolo, nu mai poți schimba nimic. Aia e soarta, de fapt. Și acum se spune, bă, ăsta nu mai moare în 40 de ani cu fiarele alea, fierătaniile pe el, va muri peste 35 de ani, da? Oricum nici prea departe, nici prea, depinde de extreme, dar pe scenă de, nu știu ce, infart. Apoi, la 2 ani, bă, știi ce, nu mai vreau să fiu cântăreț, bine, mă, ce vrei să fii? Și ai ales altceva. Totul se reasamblează și să știi tot, asta e soarta. Destinul e cu totul altceva. Menirea ta, destinația ta, pe care ți-o alegi și trebuie să o îndeplinești cât mai bine. Toată viața e o sumedenie sau un ansamblu de roluri pe care ți le alegi sau ți le aleg alții și tu ți le însusești ca fiind ale tale și joci după ce cum vor ei. Chiar Shakespeare spunea, nu? Viața e un teatru, iar noi în el actori suntem. Pe Dumnezeu nu îl interesează de fapt și de drept ce rol îți alegi. Nu, pe el îl interesează cum îl joci. Nu contează rolul. Că e apostol sau criminal. Și când te referi la cum îl joci, la cât de performer ajungi? Exact. Cât de bine devii una cu rolul, cât de artist ești. Nu fățarnic. Că dacă tu, unii spun, mamă, ăla e criminal, să vezi ce o să-i facă Dumnezeu. Bă, dacă ăla chiar a fost unul dintre cei mai tari criminali din istorie și cerurile îl aplaudă. Va plăti pentru toate, dar bă, ăsta a jucat cum trebuie, ăsta s-a bucurat de creația mea. Și distrugerea e la fel de importantă ca și creația. Ca să creezi ceva, câteodată trebuie să mai și distrugi. De aceea tot ce-i văzut din nevăzut vine, tot ce-i văzut în nevăzut se întoarce, tot ce-i văzut va deveni invizibil și ce-i invizibil cândva, cumva, sub o formă sau alta, va deveni vizibil. Andrei, ai pomenit la un moment dat, când vorbeai despre destin, despre țară. Și eu vreau să te întreb, dacă din punct de vedere numerologic, dacă adunăm numerele date de latitudine și longitudine, ne putem da seama cu adevărat de scopul unui teritoriu. Sigur că da. De-aia are acea longitudine, acea latitudine, acea greutate, da? Acea forță, densitate eterică, pentru că fiecare spațiu, da, geografic, are densitatea lui eterică.
unde doar niște oameni pot exista și să pot adapta acolo alții niciodată? Anumite spirite pot fi acolo, anumiți demoni pot fi acolo, în alt parte niciodată? Și ce spune despre România, dacă ai avut curiozitatea să faci? Sigur că da. Dacă stăm să vorbim despre România, Mai anii filmăm aceștia, 7 podcasturi? Cred că da. Anii aceștia, cred că ne-ar trebui un podcast 2 numai despre România pentru câți 2-3 ani. România trece printr-o perioadă de transformare radicală. Însăși planeta, uite, hai să o iau altfel. Însăși planeta este cel mai important an din ultimii, de la 1900 încoace. Pentru toată planeta. De ce? Îți dau doar un exemplu, că nu am tablă să calculez, dar îți dau un exemplu. Dacă aduni alfabetul numerologic ridicat tot la a treia, adică 1 la a treia, plus 2 la a treia, plus 3 la a treia, plus 4 la a treia, plus puncte, 9 la puterea a treia, îți va da exact anul 2025. Atât de important. Și de ce la a treia? Pentru că am spus, noi suntem în lumea trinitară, lungimii, lățimii, înălțimii, de-aia 3 la a treia. Anul 2025 este un an de cotitură pentru toată planeta. Mai ales pentru România, scuză-mă, care exact acum va intra, deci anul sau entitatea intră în acel an propriu-zis în raportul anului solar, nu an calendaristic, adică de la ziua de naștere a entității. Noi încă suntem în 2024, noi România. Sigur că da. Până la 1 a 12-a, când e ziua României, abia atunci intrăm în anul solar 2025. Și toată interpretarea pe care am făcut-o eu acum un an jumate, 2 ani despre tot, în fiecare an fac, de câteva ore despre România, multe au început să se întâmple și chiar mi-au scris mulți oameni despre treaba asta, dar n-aveau cum să se întâmple până acum toate, că n-am intrat de fapt în vibrația anului solar 2025. Dar noi o să intrăm în, de fapt din 89, când a fost lovitura de stat, să fac 36 de ani, adică 4 cicluri din 9 ani pentru România. 36 de ani, 3 cu 6 iar ne dă 9. 2025 este vibrație nouă. Va fi o transformare radicală pentru tot ce înseamnă România. Poate pierde și niște teritorii, cine știe. Însă, transformarea asta va fi o revoluție. Ce a fost în 89 acum va fi mult mai dur. Revoluție la nivel mental va fi asta. Mult mai dur, mult mai puternic, cu un impact mult mai... Oamenii nu se vor adapta toți. Deja se întâmplă acest lucru din punctul tău de vedere sau va fi dintr-o dată și percepută ca un șoc? Nu, a început deja. Deja am văzut. Prin ce se manifestează ea? Prin oameni care au adus trezirea în conștiință. Wow! Da, eu am și spus că va veni, oamenii care m-au urmărit știu asta, am și videourile, când am spus că va veni în anul 2024, va veni cineva cu Destin 2 care va trezi conștiința României. Și a venit. Și are Destin 2. Tot ce a făcut el. Da? Călin Georgescu este vorba. El are Destin primul nivel 2, 11. Și am și explicat foarte multe despre lucrurile astea. Eu nu știam că va fi omul X, eu știam că va fi omul ăla cu destinul ăla. Da? Nu puteam să știu că e Gheorghe Vasile. N-aveai cum. Dar a început acest proces, dar încă nu am ajuns la maxim potențial. Dar cât poate să dureze acest proces? Până în 2028 către 2029 va fi un proces de cernere totală, chiar universal, dar și mai ales pentru România. Din 2029 vor începe lucrurile să reia o față mai frumoasă, așa, mai caldă, mai blândă, da, pentru România. Acolo vedem în multe ciclicități de ce spun asta. Dar acolo vedem potențialul de acolo în sus, noi ieșim chiar și din NATO, poți să uite spun și aici. E posibil. E o mare probabilitate, hai să spunem așa, pentru că noi numerologii nu putem face predicții. Că dacă am face predicții, ar însemna că le eliminăm pe creator din toată ecuația. Și asta doar fățarnicii fac. Noi putem face prognoze care se pot adeveri în proporție de 99%. Pentru că 1% mereu e creatorul care poate schimba toată ecuația. Instant. Cu totul. Dintr-o dată. Puf. Dar cam acolo va tinde oricum România ca și prognoză. Dar mai durează. Deci noi vorbim de o cernere universală, planetară, dacă vrei, globală, 2025-2029.
anii ăștia vor fi cu un impact foarte puternic. Pentru fiecare individ în parte, în primul rând, nu? Da. De aceea vor fi și lucruri foarte neplăcute. Și nu vreau să le spun dar foarte neplăcute. De la schimbări climatice, de la De tot felul. De tot felul. Ca să nu speriem că Da. nu ne propunem să facem Sigur că asta da, în podcast. dar vrem să informăm doar. Asta și înseamnă prima pregătire, informarea. Să informăm pe oameni. Dar nu înseamnă ceva de netrăit, cum se fac unii. Nu, vei trăi, dar trebuie să te adaptezi. Să schimbă poate sistemul, zic și eu, financiar. Trebuie să te adaptezi. Corect. Și cum de altfel se schimbă. Sigur că da. Andrei, tu știi că eu am reușit într-o oră și 50 de minute să spun doar 4 întrebări din cele pe care mi le-am scris aici și am în total 20. Oho. Și mai trebuia să continui cu ceva aici, dar na. Uite, aș vrea să te întreb totuși dacă o să-ți mai pun încă 2-3 întrebări, pentru că e necesar ca după să punem la punct toată strategia de care avem nevoie pentru a deschide o serie. Nu o facem publică acum, însă luăm în calcul să facem o serie de videouri în care să ajutăm oamenii să înțeleagă mult mai ușor tot ce li se întâmplă în viață, de fapt de la suflet până la univers, tot ce cuprinde, din punct de vedere matematic și numerologic. Este dragul meu. Uite, spune-mi, te rog frumos, dacă universul este construit pe legi matematice, Sigur că da. cum putem traduce destinul nostru în formule numerice? Sigur că da. Însăși, universul are ca și bază un algoritm matematic. De exemplu, șirul lui Fibonacci, cifrele de Elia, dar numărul lui Fibonacci, care peste tot în creație sunt. Deci la baza creației este un algoritm matematic. Cum ți-am dat eu exemplu mai devreme. Eu mă pun la un calculator, fac un program din cifre și îi dau Enter să ruleze. El va relata doar cifre. Spunea Marele Pitagora și chiar și Filolaos spunea așa, că nu ai cum să spui că ceva este sau există fără să-i atribui un număr. De exemplu. Să-i atribui un număr? Da. De exemplu. Podcastul acesta. Da? Ca să poată să existe, trebuia să fie 1, tu, 2, eu. Trebuia să fie o anumită cifra unei zile în care să se întâmple. Trebuia să fie o anumită oră la care să fie începutul lui și sigur că va avea și o oră la care să-i fie sfârșitul. Deci totul este reprezentat, da, prin cifre. Și da, universul are la bază automat un algoritm matematic, pentru că totul este creat și nu întâmplător. N-are cum să fie întâmplător, e imposibil. Îți dau un exemplu. Telefonul tău. Ca să existe, acolo trebuia să fie creat de cineva și să adune toate instrumentele din compoziția lui, să le pună într-o bază anume și să dea funcționalitatea lui, corect? Corect. Da, omul. Nu mai uite, urechea, ochiul uman. Deci care e interconectat oricum cu... Dar am dat doar un exemplu ca să vedem complexitatea asta. Să fie întâmplător. Cum să fie întâmplător? Că dacă, uite, să presupunem că ar fi ceva întâmplător, niște lucruri care sunt bun. Ce? Adică coincidențe? Da, hai să spunem așa, care de fapt nu există în creație. Dar, uite, sticla aia și dop. Cineva a făcut dopul, cineva a făcut sticla undeva în lumea asta, culmea culmilor că ele sunt exact pe aceeași mărime de a se înfileta și trebuia să fie și cineva care să ia A-ul și B-ul să-l facă AB. Cine le-a înfiletat? Deci, desigur că niciun sistem nu poate fi decât creat. Teoria sistemelor. Orice sistem vrei să discutăm, de la om la sistem solar, este creat. Și care este obiectivul suprem al unui sistem? Să-și desăvârșirea lui, adică să-și manifeste funcția supremă a lui. Și ce se întâmplă după ce și-a manifestat-o? Orice început are și un sfârșit. Acel sfârșit este un fel de autodistrugere? Poți să spui și asta, da. Pentru să crea ceva calitativ mai bun. Eram Că de-aia am sigur. spus că nimic nu se pierde în creație. Și uite, îți dau un exemplu.
Eu spuneam așa, teoria sistemelor. Noi suntem un suprasistem pentru alte subsisteme, lumea furnicilor, lumea gândacilor, lumea Corect. așa, dar suntem și noi la rândul nostru un subsistem pentru alte suprasisteme. Un subsistem nu poate modifica, nu poate schimba sau distruge un suprasistem. Un subsistem este dependent de suprasistem. Un suprasistem poate modela, schimba, chiar șterge cu totul un subsistem și un suprasistem este total independent față de un subsistem. Uite, noi și gândacii, furnicile, uite. Dacă vrem, uite, luăm un spațiu, o grădină, grădina de aici, din stânga, da? Grădina aia, mentală sau care vrei, chiar fizică. Acolo e o lume a furnicilor sau a gândacilor, a furnicilor, ok? Furnicile alea, pentru ele aia e lumea lor. Tu dacă iei o furnică pe deget, ce crezi că te vede? Nu, pentru ea e o revelație. 1. 2. Să presupunem că vor acele furnici care sunt un subsistem pentru noi, care le suntem suprasistem, rezolvă toate problemele din lumea lor, morale, problemele etice și orice tip de probleme și acum să se pună la cale ele, nu-i așa? Bă, cum să facem noi ca Mădălin să nu mai tundă iarba? Cum să facem noi ca Mădălin să nu mai udi iarba când vrea el? Au rezolvat toate problemele, gata, să pun la cale, cum o fac? Nu pot să modelezi suprasistemul. Dar tu suprasistemul poți să distrugi toată lumea lor dacă vrei, odată. Uite, planeta noastră, la fel cum spuneam, și ea este un subsistem față de alte suprasisteme pentru sistemul solar. Asta voiam eu să te întreb. Da. Raportat nu neapărat la planeta noastră, ci la noi ca ființe, oamenii, până la suprasistemul cel mai înalt, câte sisteme mai există? La ce putem afla noi sunt 3 lumi. Asta trebuie să înțelegem în prima etapă. Lumea obiectivă, adică lumea materială cu obiecte. Ok. Lumea subiectivă, lumea mentală, unde acolo se află tot ce noi ne-am putea imagina și chiar mai mult de atât. Și lumea intangibilă. Lumea intangibilă este lumea în care noi nu avem acces din planul ăsta și nu vom avea niciodată decât doar când depășim acest Matrix, dacă vrei, trecem acest joc cu 52 de niveluri și mergem în următorul plan de evoluție. Acea lume intangibilă, ceva din ea ni se va deschide, dar și acolo avem cu totul o altă lume intangibilă pe care nu o atinge decât prin evoluția succesivă și intrăm în teorema infinității lui Kant. Bun. Și să răspund clar, câte ai spus suprasisteme sunt? Păi hai să vedem așa. Vorbim de cât putem ști noi până acum. Vorbim de o planetă, mai multe planete creează un sistem solar, mai multe sisteme solare creează o galaxie, mai multe galaxii un univers, o versiune a noastră și mai multe universuri creează multivers. De aici n-ai de unde să mai știi. Dar Exact. atât putem fi noi lăsați până acum să cunoaștem. Numai că atunci când vom depăși planul ăsta și mergem în următorul plan evolutiv, cine știe, unii pe Marte, alții pe Venus. Când te referi, când vom merge, te referi la o masă sau te referi la un individ? La un individ, la unicitate. Fiecare are nivelul lui, programul lui și din Matrix. Și cu toate astea, furnica sau comunitatea de furnici nu a putut să influențeze tăierea gazonului. Însă, în acest raport pe care tu îl prezinți, îmi spui că un individ ar putea să acceseze o lume intangibilă. Prin evoluție. Păi și furnica de ce nu poate același lucru? Simplu. Uite, vezi, aici vorbim de metempsihoză. E o știință întreagă pe care însăși Pitagora chiar ne-a explicat-o. Metempsihoza este transmutarea spiritului de la nivel mineral, vegetal, animal și apoi ajunge om. Ok. Și de aici tinde mai departe. Primul nivel de înger, adică noi oamenii, da? După ce finalizăm tot, fiecare ce avem, fiecare de făcut aici, mergem mai departe în următorul plan evolutiv și ajungem la primul nivel de îngeri. Și apoi prin evoluții trebuie să ajungi înger dominator, heruvimii, arhangheli,
cât mai înalt, până ajungem creatori. Și noi, să creăm și noi la un moment dat o planetă, apoi un sistem solar, apoi o galaxie, apoi un univers, o versiune a unui creator, adică așa. Dar și noi aici, noi nu putem modifica un suprasistem. Noi doar putem evolua și să tindem către el. Auzi, da, nu devine copleșitor în momentul în care să presupunem că cineva ajunge să acceseze o cunoaștere cum e a ta, mai bogată de atât și mai bogată de atât și să simtă o presiune foarte mare a societății. Bă, ești nebun, bă, vezi de treabă, bă, ai luat-o pe arătură. Nu devine copleșitor să dai energie pentru cunoaștere, că aia ți este misiunea, și totodată să dai energie pentru apărarea și liniștea ta referitor la toate agresivitățile societății pe care să presupunem că nu le poate înțelege? Foarte bună întrebare. Și aș putea răspunde așa. Când ajungi la un nivel de cunoaștere, tu ai lucrat deja cu tine. Pe tine nu te afectează ce spun alții când înțelegi sensul creației. Până Dar la un îți nivel. blochează contul. Așa da. Asta ce înseamnă? Că o vezi ca o lecție. Eu am păzit-o. Mi-au blocat contul, mi-au restricționat conturile, am avut și 6 luni blocate pe YouTube și pe altele. De ce? De exemplu. Pentru că spuneam lucruri care sistemul, de exemplu, nu era de acord. Am înțeles. Adică Da. cumva tu conștient nu respectai termenii și condițiile. Evident. Deci, astea nu se te ating atât de mult. La început, la niște niveluri, te va durea și va fi exact cum ai spus. Foarte copleșitor. Dar te adaptezi. Pentru că omul are mecanismul de a se adapta. Îți dau un exemplu. Chiar și în alimentație, uite, un exemplu bun. Nouă mereu ni se dau din aer foarte multe nanotehnologii și metale. De la mercur la magneziu, fier, prin chemtrails și câte și câte. Ele ajung în pământ, rodurile noastre, la roșii ca și toate, încep să dețină aceste metale în proporții și mai mare și uite că omul n-a murit. De ce? Cât un pic azi, cât un pic mâine, se adaptează. 1. Când tu ajungi la un nivel de cunoaștere mult mai înalt, da? Că eu știu doar că nu știu nimic. Asta e tot ce știu. Unii chiar știu ceva. Când ajungi la un nivel prea înalt, nici nu înseamnă așa ceva. Crede-mă. Nici nu te râzi doar, te amuzi. Pentru că una este să cunoști o informație și alta e să devii una cu ea. Și mulți oameni îmi spun, mamă, bă, uite, noi putem vorbi telepatic. Da, dar tu o faci? Nu, tu doar ai informația, n-ai devenit una cu ea, nu? Deci aici e jocul. Trebuie să o pui în practică. Oamenii care ajung la un nivel foarte înalt de trezire a conștiinței, ei doar înțeleg despre ceilalți, va veni și rândul vostru, am fost și eu ca voi. Acum vă port doar compasiune. Și atât. Și el merge mai departe și își manifestă ce are de făcut în societate. Ți-ai pus vreodată întrebarea cum va arăta lumea peste 500-1000 de ani? Da. Și cum? La ce concluzie ai ajuns? Concluziile variază. Pentru că noi aici, oamenii, 5, spiritele, influențăm natura. În funcție de deciziile noastre. La nivel personal, care se duce la nivel colectiv, ca egregor. Adică noi în desăvârșirea aia tot vom ajunge. Numai că diferă calea prin care vom ajunge. O cale e numai cu suferință, cu distrugere, cu alta poate să fie numai cu iubire, cu pace, cu lalala. Însă, la desăvârșirii noi tot vom ajunge. E foarte mult să putem gândi ce se va întâmpla peste 500-1000 de ani. Pentru că noi nu suntem siguri dacă civilizația asta va aprinde 2100. Și cu toate astea, tu mi-ai spus că avem date despre început, iar numerologia, având în vedere că ne poate da date despre un început, ni le poate da și despre un sfârșit. Exact. Iar acum îmi spui că nu știm dacă... Păi da, pentru că este influența omului. Cum se va termina și ce va începe mai departe. Pentru că următoarea civilizație se știe deja. După civilizația de carbon este jumate om, jumate robot. Următoarea civilizație este Jumate om, jumate robot. 50-50, adică ca înfățișare sau Da, ca... și ca construcție. De exemplu, peste poate 20-30 de ani, probabil că unul dintre organe, dacă nu-ți mai funcționează, poate Exact. să fie altceva. dar deja începe următoarea civilizație.
Ce înseamnă următoarea civilizație? Adică nu o să mai fim oameni în starea asta. Nu. Când este următoarea civilizație? Ea a început, că de-aia mi Ok, se deci explică prea deja mult. suntem în tranziție. În proces, da, în tranziție. În prima tranziție. Că intrăm către prima. era vărsătorului sau din punct de vedere a calendarului arian, era lupului. Terminăm Kali Yuga acum. Dar cum este posibil ca înainte, da? Toate scrierile despre care ai vorbit și din care tu ai multe informații, astea au fost scrise acum mulți ani, corect? Da. Eu doar te întreb și vreau rog. doar părerea ta. Cum au reușit ei să spună și să afirme ceva care va avea loc în viitor? Pentru că, ca un lucru să fie cert, ar fi trebuit să se întâmple și noi să-l fi notat că s-a întâmplat. Dar el, prin ceea ce îmi spui, devine cert, dar el totuși va urma. Foarte bună întrebare. Înseamnă, aici vorbim despre crearea realității. Atunci când cineva creează o poveste și foarte mulți oameni emoționalizează cu ea, hrănesc acel egregor, el devine real exact în realitatea aia. Îți dau un exemplu. Cineva a făcut, că e la mod acum cu 2020 până ce am trecut, cineva a creat o imagine cu un virus ucigaș. Toată planeta, peste 70%, da, au început să emoționalizeze cu treaba aia. Cu acea imagine. Da, în fine. corect. S-a materializat în realitatea noastră, sub o formă sau alta. Toți am vorbit despre ea, majoritatea au acceptat-o, s-au ferit de ea, au căutat modalități de a nu le face rău acel ceva și uite că povestea a devenit reală. În realitatea asta, scenariștii creează povestea, iar ceilalți îi dau viață. Păi doar așa poate funcționa. Exact. De aceea ei știau ce se va întâmpla. De exemplu, sunt niște seriale, Simpson și nu știu ce, care arată lucruri care se vor întâmpla. Nu toate s-au întâmplat. De ce? Că nu toate au fost la nivelul egregorian să se îndeplinească condițiile necesare și suficiente, să se întâmple exact așa, dar s-a întâmplat sub o altă formă. Pentru că vorbim de zeci, sute de milioane de oameni care dau energie în acel scenariu, în acea poveste. Da, și până la urmă este un efect acolo. Odată ce... Da, cred că sunt și imagini de alea când stau 50 de oameni la coadă și toți se pun. Și zic, bă, da, de ce stai? Nu contează, e coadă. Și cred că așa funcționează și asta. Și Exact. de ce, mă rog, am citit cândva o carte despre cum să faci lucrurile să devină contagioase și citeam acolo că dacă eu îți trimit ție, noi avem o investiție emoțională unul față de celălalt și îți trimit ție imaginea aia, tu o să o percepi într-un fel. Dacă ți-o trimite cineva de nu știu unde, tu zici, pleacă cu imaginea ta de aici. Și cred că ăsta e motivul pentru care a și funcționat. Dar sunt convins că sunt multe altele care încă funcționează, dar eu mai cred foarte mult că oamenii încep să se adapteze la mecanismele de marketing și să facă diferență, mai ales acum cu AI-ul, când te uiți la o imagine și totul e real. Încep să aibă liberul la arbitru mai activ cumva, băi, să discearnă, știi, e real, nu e real, ce urmărește, cu toate că mulți au ajuns un pic să fie dogmatici și să nu mai creadă nimic și suflă de 10 ori în iaurt, este adevărat. Însă îi văd mai adaptați. Da, sunt mai adaptați. Dar nu toți ajung să facă diferența asta pe care o spui, pentru că nu toți tind către trezirea asta în conștiință. Lumea viitorului, de care spuneam, este a oamenilor spirituali. E o lume spirituală în viitor. Pentru că tot ce înseamnă android și robotică poate să înlocuiască tot ce facem noi în plan material, fizic, dar nu poate să înlocuiască ce facem noi pe verticală. Aici e. Și nu toți tind către această trezire spirituală. Da, te poți trezi spiritual dacă tu nu te-ai întors prima dată la tine? Nu. Păi asta înseamnă să lucrezi, să tinzi către acea atindere spirituală înseamnă cunoașterea de sine. Altfel nu se poate. Orice ai face e pe lângă. Și spuneai că tu crezi că oamenii vor fi jumate roboți și jumate oameni. O mare majoritate dintre ei. Dar asta pentru că e un proces, pentru că are ca scop experimentarea, care vine probabil la bază cu niște bonificații, beneficii de-astea ascunse, vei trăi mai mult?
Chiar Vei și fi peste mai 1000 de fericit? ani. Nu vei mai simți frica? Da, chiar în momentul de față, din punct de vedere științific sau a științei medicale, oamenii pot trăi, dacă s-ar dori, minim 3-400 de ani fără probleme. Dar peste 40 de ani sau 50 de ani. Mai ales că aici vorbim de proiectul uman. E un proiect tot ce e aici. E un proiect care trebuie să analizează. Și proiectul ăsta are o durată. Fiecare proiect și fiecare... Noi suntem a 5-a civilizație de oameni. Și suntem în al 4-lea cer. Fiecare proiect, cum spuneam, are un început, dar și un sfârșit. Dar noi nu putem ca numerologi să știm exact sfârșitul ăla decât când ajungi la un nivel foarte, foarte înalt. Noi putem calcula, unii care sunt mai buni, să spun așa, cu o eroare chiar de minim 5%. De ce? Că 5 este manifestarea omului în programul lui. Are voință proprie. În numerologie, când spunem ridicarea la putere, asta înseamnă rezonanța cu Creatorul. Noi, ca să putem rezona cu Creatorul, doar prin voință putem, în rest nu avem niciun acces. Doar voința ta de a fi și a face, mai apoi, te duce în rezonanță cu Creatorul. Asta înseamnă să te ridici la putere. Matematic. Da, Andrei, mai am o întrebare pentru tine. sigur. Dacă totul este număr, ce înseamnă, cu toate că mi-ai spus la începutul podcastului, ce înseamnă 0 în viața noastră? Golul, începutul sau infinitul? Toate la un loc. De aceea 0, din punct de vedere numerologic, da, înseamnă că e 0 unde e totul, la nivel subconștient unde e totul, dar și nimic în planul conștient, pe care trebuie să-l aduci, să-l faci tot plin. E ca un covrig. Ce alegi, covrigul sau gaura lui? Că el e totul, dar și nimic acolo în același timp. Deci la nivelul subconștient trebuie să iei tot ce ai în raportul experiențelor tale, chiar și din alte vieți anterioare, sau în raportul esenței tale divine și să-l aduci în conștient. De-aia e totul și nimic în același timp. Că de-aia se spune o gaură neagră, cum explicam, știi? Ia ceva și dispare tot, dar apoi nu mai e nimic, ba da, dar trebuie să vezi tu unde tot. Adică e ca o monedă Cu două fețe. cu două și fețe, știi? Aici spune tot și aici ai murit în 3 ani, vezi? Dacă nu știai că dacă ei ăla mor și în 3 ani, ai devenit un milionar, dar uite, în 3 ani trebuie să vezi și fața cealaltă. Deci 0 de fapt este androgin, este starea primordială. Creația a început pe baza, de-aia și noi vorbim despre sistemul binar. 0, dar și 1. 0 și 1 au dat startul creației. 0 era un spațiu, calculatorul, și 1 un creator care a început să joace. Și 0 și 1 a început startul creației. Putem explica ca formulă dacă avem tablă. Clar. Dar tu crezi că acest creator are la rândul lui un alt creator? Sigur că da. Și el face parte din jocul mult, mult mai înalt și mult mai vast la nivel de creatori. El e cumva la primul nivel de creatori. Sistemul solar. Prin ce ne dăm noi seama că e la primul nivel? Pentru că noi facem parte din creația lui, sistemul solar. Pentru că fiecare sistem solar, Și că noi nu suntem la rândul nostru creatori? în afară de asta, dar fiecare sistem solar are niște propriile mecanisme. Și să știe asta din foarte multe cărți, chiar și Bhagavad Gita, Vedele Ariene și multe alte cărți, Tania. De exemplu, lângă noi, vecin, este un sistem solar unde acolo creaturile, unele sunt creaturi, altele sunt făcături. Unii sunt creați, alții sunt făcuți. Au 4 brațe. S-au adus pe vești și la noi. Acum ceva mii de ani, cei care trăiau atunci, din cei creați, cele 4 civilizații create, ei traversau și cei după zidul de gheață și era altfel. Era altă eră, alte civilizații, alt nivel al densității eterice. Și cu siguranță vom dobândi noi informație pe parcurs ce ne adaptăm, învățăm, trăim. Foarte bine ai spus, trăim. Da, corect. Spune-mi, te rog frumos, Andrei, unde te găsesc oamenii și care sunt plusurile pe care le poți aduce tu în viața oamenilor dacă apelează la tine, la serviciile tale? Mulțumesc. Oamenii mă pot găsi pe pagina mea de Facebook, deci platformele unde eu acționez și mă pot găsi de la Facebook, YouTube
TikTok. Mă pot găsi în privat, unde au toate datele necesare, mai ales pe WhatsApp. Cum te găsesc pe Facebook, pe TikTok? Sub același nume, Mirea Andrei Numerologie, așa mă găsesc pe toate platformele mele. Ceea ce pot aduce în afară de informații este ajutarea în echilibrarea programului total al lor. Când spun asta, plecând de la karmă, dharma, karmă, sferele de inteligență, ce ai de făcut să te cunoști, rol social, vibrația, menirea ta, funcția supremă, legătura cu Dumnezeu, cosmosul, dacă vrei așa, raportul de contexte de a evolua în lumea asta, destinația ta, raportul strămoșesc, karmic și sigur că de aici putem merge foarte, foarte adânc în principiile sau în descifrarea codului fiecăruia dintre noi. Unii chiar îmi spun, domne, eu sunt nefericit. Normal că ești nefericit, pentru că nu mergi bine în program. Andrei, îți mulțumesc foarte mult și abia aștept să ne revedem în noi producții. Mulțumesc frumos asemenea și dacă îmi permis să nu uit, pentru cei interesați, pe data de 29 a 9 o să țin din nou un curs de inițiere în numerologia pitagoriană, unde voi preda și matematică cantitativă până la un nivel de înțelegere încât să le fie mult mai clar și mai ușor de a înțelege această știință. Cursul acesta va ține minim 60 de ore și pentru cei ce vor să intre în înțelegerea acestei taine profunde, poate să mă contacteze. Oricum, sigur va fi această informație și pe rețelele tale sociale, nu? Sigur că da. Corect. Când ai zis că începe? Pe 29. 29 a 9? Da. Acum, luna asta? Da. Super, îți doresc succes și să știi că acest podcast va fi publicat până în data respectivă, cred că ți-am mai spus când, pe 14, pe 11, nu mai știu exact acum, deci au timp și tu ai timp să pui mai multe informații despre ce cuprinde acest curs. Sigur E că online, și îți corect? mulțumesc frumos. Da, este online. Bun, încă o dată mulțumesc. Și eu îți mulțumesc asemenea. Am descoperit astăzi, împreună cu Andrei Mirea, că matematica și numerologia nu sunt doar teorii abstracte, ci coduri vii care ne definesc pașii, relațiile, dar și alegerile. Fiecare zi, fiecare întâlnire și fiecare proiect are o vibrație unică, iar în spatele ei se ascunde o ordine divină. Dacă totul în viață este număr, atunci și tu ești parte din această ecuație cosmică. Eu sunt Mădălin Dumitru și îți mulțumesc că ai urmărit acest episod din Podcast pentru Suflete. Până data viitoare, nu uita, viața ta are un cod, iar cheia lui se află întotdeauna la tine. Podcast pentru suflete eco fără timp, în care tăcerea devine un schimb, un fir nevăzut între oameni și stele. Să nu fim niciodată singuri.